Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru săptămâna 30 iunie-6 iulie 2025. Numele meu este Camizeia de la canalul Camizeia 1001 de tălmăciri. Vom vedea pentru fiecare zodie în parte unde este focusul și ambiția voastră în această săptămână. Care sunt provocările și cum vă puteți menține echilibrul în fața acestor provocări? Vom analiza energia voastră emoțională. Vom vedea ce vă inspiră. Vom cere sfaturile ghizilor spirituali pentru fiecare zodie și apoi vom trage concluzia ce decizie conștientă veți lua în această săptămână. Vom începe, ca de obicei, pe acest canal cu cei din zodia Pești, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un pește. Energia curentă generală, săptămâna 30 iunie-6 iulie. Focusul și ambiția peștilor se află în doiul de spade. Un pește introspect, care se va uita adânc în inima sa. Trebuie să ia o decizie. Trebuie să considere evenimentele care se întâmplă în jurul său, dar ceea ce se întâmplă în afara voastră în această săptămână, parcă nu vă interesează. Ceea ce se întâmplă în interiorul vostru este cel mai important pentru aceste decizii. Peștele. De ce nu se uită peștele în afara sa? Oare apele sunt tulburi? Oare ceea ce ați creat în viața voastră până în momentul de față trebuie să se schimbe cumva? De natură emoțională, materială, oare în ce sens viața voastră interioară își dorește mai mult decât se vede în afara voastră? Peștele are o dorință. Peștele se concentrează pe această dorință pentru a înțelege dacă ceea ce a realizat până acum este pe placul inimii sale sau nu. Nu veți asculta de nimeni, nu veți ține cont de sfaturile nimănui, deoarece cel mai important acum este sentimentul și inima voastră. Aveți la ochi această legătură care vă spune: vorbește mai puțin cu lumea din afară și mai mult cu lumea din interiorul tău. La ce vă gândiți, peștii? Ce vă preocupă? Nu veți lăsa foarte mult pe ceilalți să se apropie de voi, pentru că aveți ceva sacru în interiorul vostru care nu trebuie atins de cei din afară. De ce? Pentru că poate cei din afară nu vă înțeleg în această perioadă sau poate nu au capacitatea să înțeleagă sensibilitatea voastră, care este foarte, foarte mare. Vă protejați inima. Ce vă provoacă să fiți introspecți? Ce vă provoacă să stați departe emoțional de lumea exterioară? Cavalerul de spade, lumea este tăioasă. Peștele nu mai suportă agresivitățile în comunicare, atitudinea celor din jurul său. Peștele își dorește liniște, iar în lumea din afară energia nu este foarte liniștită, este gălăgie. Forfotă. Cavalerul de spade este cel care cere foarte mult fără să înțeleagă emoțiile. Aveți de-a face cu oameni duri, oameni care sunt emoțional incapabili și totodată arată și un fel de agresivitate. În această comunicare poate să fie vorba despre locul vostru de muncă, la unii dintre voi, la alții poate că este în relații. Atunci când comunicarea nu se face pe placul vostru, vă veți închide în interior și veți vorbi mai puțin cu lumea din afară și cu oamenii din jurul vostru. Această forfotă vă face să vă doriți liniște. Dar oare despre ce este vorba aici? De ce nu vreți să aveți de-a face cu cei din afara voastră? Cine este cavalerul de spade care aleargă gălăgios și nerăbdător în jurul vostru? Este locul vostru de muncă? Este familia voastră? Este relația voastră căreia doriți să-i spuneți: liniștește-te,
Sunt obosit, am nevoie să mă gândesc la ale mele. Este prea multă forfotă în jurul vostru, v-ați săturat de această alergătură constantă. Peștii, aveți nevoie de liniște. Ia să vedem. Și culmea că nu este liniște. Ne cade un scurt mesaj care sparge tălmăcirea la pești. Dacă nu doriți să ascultați acest mesaj, dați pe repede înainte, dar vă plac mesajele. Dacă este pentru tine, scrie. Eu ți-am spart tălmăcirea, camizeea, ca să mă bucur de acest lucru. Avem în acest mesaj 7 de monede. Pe cineva preocupă o situație pentru a-și da seama dacă mai trebuie să investească aici sau nu. Să rămân sau să plec, te întrebi. Ești într-o iubire care a investit și parcă nu mai ai nimic aici care să te mulțumească. Ești la un loc de muncă în care nu mai avansezi, ai stagnat într-o chestiune unde ai pus valorile tale și te întrebi, oare să mai pun valoare? Să mai stau aici, să mai investesc sau nu? Haideți să vedem, indiferent că este vorba de iubire, de bani sau de altă natură, să rămâi sau să pleci. Ce ne spune tarotul? Pajul de monede, rămâne. Rămâi, îți spune tarotul, și trebuie să evaluezi această situație pentru că totuși există un beneficiu aici, că n-ai să stai degeaba, evident. Există un beneficiu și flexibilitate în această chestiune. Oare tu în această chestiune ești mai bine decât dacă ai plecat de aici? Gândește-te, mai acordă o șansă, mai acordă timp. Problema nu este chiar atât de gravă, poate dacă pleci de aici nu găsești foarte repede o rezolvare, dar dacă rămâi, încă îți mai aduce un beneficiu această situație, ne spune tarotul. Mai departe, vedem cum peștele dorește să se gândească la sine, ceilalți sunt gălăgioși, agresivi, dar oare cum poți face tu față acestei situații? Optul de bâte, trebuie să ții pasul cu realitatea. Îndrăznește, uită-te în afara ta și nu te speria. Să nu-ți fie teamă, îți spune tarotul. Optul de bâte spune mergi înainte. Chiar dacă ceilalți poate se grăbesc prea tare sau te împing de la spate să faci anumite lucruri, tu le vei face când ești pregătit, dar nu sta pe loc. Nu te inhiba, îți spune tarotul. Mergi înainte, drumurile sunt deschise. Probabil că energia tăioasă care vine din afara ta este ca să te dezorienteze puțin în acțiunile tale, dar tu trebuie să mergi înainte cu acțiunile tale care sunt de bun augur. Mergi, călătorește, comunică, fără teamă, trebuie să ieși din această inhibare, trebuie să înțelegi că lumea din afară este așa cum este și nu te poate influența în dorințele tale, chiar dacă încearcă, chiar dacă ceea ce vezi este tăios. Mențineți drumul tău. De ce vă spun aceste lucruri? De multe ori ne este teamă de ce va fi, ce se va întâmpla dacă îndrăznesc să merg după dorințele mele. Și ne uităm în jurul nostru și vedem alți oameni sau alte păreri în locurile de muncă în care suntem ținuți aici pentru a nu vedea oportunitățile, ci pentru a rămâne plafonați sau în anumite relații în care cei din jurul nostru nu doresc ca noi să evoluăm. Nu doresc ca noi să vedem cât de buni suntem. Tarotul îți spune, tu trebuie să vezi aceste lucruri, mergi înainte, nu te potigni și să nu-ți fie teamă de lumea exterioară. Emoțional, ce se întâmplă cu voi pești în această săptămână? Avem 6 de spade. Aveți nevoie să vă desprindeți din aceste ape tulburi. De ce te închizi în tine și nu te uiți în afară? Pentru că apele sunt tulburi. Ce înseamnă acest lucru? Emoțiile. Apele tulburi ale emoțiilor tale reprezintă faptul că nu știi pe unde mergi. Dacă ești la un loc de muncă și îți dai acolo toată energia ta și la fel într-o relație. Deci, indiferent ceea ce se întâmplă în viața voastră, poate să fie pe iubire, poate să fie pe carieră, pe o chestiune de familie, de societate, de anturaj, în momentul în care în acest domeniu al vieții tale te uiți în afară și apele sunt tulburi, înseamnă că nu mai înțelegi de ce ești acolo. Nu te simți în largul tău, nu ai o claritate mentală și atunci emoționalul tău îți spune oprește-te și detașează-te. Apele trebuie să fie limpezi, dar nu te întoarce din drumul tău, nu ruina planurile tale. Clădește planurile tale înainte, chiar dacă cei din jurul tău îți creează această confuzie mentală, tu știi care este dorința ta.
mergi către această dorință, dar să nu asculți de nimeni. Iată cum ne arată tarotul. Apele tulburi aici vor rămâne în urma ta și apele limpezi te așteaptă dacă nu te mai conectezi sau te atașezi emoțional de nimeni. Detașarea emoțională de situația care nu-ți aduce claritate. Tu vei avea claritate în mintea și inima ta dacă te desprinzi emoțional de pretențiile și de cerințele celorlalți și mergi pe drumul tău cu libertate și fără teamă. Ai încredere, îți spune tarotul, că vei ajunge în apele limpezi în care tu trebuie să vezi exact pe unde mergi, să te simți acasă. Apele tulburi te fac ca și când ai merge într-un râu cu apă tulbure și nu vezi pe unde mergi, pentru că fiecare pas pe care îl faci înainte există un pericol dacă îi asculți pe ceilalți. Dar dacă tu te întorci în interiorul tău și vezi ce este acolo, întotdeauna apa va fi limpede. Vei vedea pericolele, vei vedea adevărul, vei vedea o situație care cei din jurul tău îți vor spune nu este așa, iar tu vei ști care este adevărul, pentru că inima ta are nevoie să se deconecteze emoțional de aceste energii agresive și vei vedea cu siguranță drumul limpede, îți spune tarotul. Haideți să vedem, peștii, ce vă inspiră în această săptămână. Regina de bâte. Regina de bâte este versatilă, se descurcă în orice situație. Da, este energie feminină. Dacă tu ești femeie, ai capacitatea să faci față tuturor, pentru că ai o cunoaștere interioară, ai un magnetism excepțional, iar tu cunoști și partea întunecată a lucrurilor. Regina de bâte are la picioarele sale pisica neagră. Ce vă spune acest lucru? Cunoaște amănunte, șmecherii, manipulările societății sau ale persoanelor din anturajul vostru le cunoașteți, le-ați văzut, le înțelegeți și nu o să vă poticniți de ele. Dacă ești bărbat, tu te inspiri din energia fabuloasă a unei femei pe care o admiri sau care te ajută pe tine în această perioadă. Pentru tine, cine este această femeie? Sau poate ești chiar tu femeia pește. Dacă ești tu această femeie, îndrăznește și nimic nu-ți va sta în cale, dar pentru tine acțiunile vor vorbi. Acțiunile sunt cele care contează. Acțiunile tale să nu fie stopate de energia agresivă sau criticile celorlalți, pentru că ei nu te cunosc, dar tu ești singura care te cunoști. Inspirația ta vine din acțiunile tale îndrăznețe. Iar dacă ești bărbat, inspirația ta vine de la o femeie pasională pe care o admiri. Ce ne spun ghizii spirituali despre această situație la pești? În această săptămână, ghizii spirituali sunt în permanență alături de tine. Ei te ghidează, dar nu vei reuși să-i asculți dacă este gălăgie în spiritul tău. Ia să vedem cum te pot accesa ghizii spirituali. Avem 8-ul de cupe. Iată, din nou vedem o persoană care întoarce spatele și pleacă, la fel ca și 6 de spade, care întoarce spatele și pleacă. De 2 ori avem aceeași energie. Mental și emoțional trebuie să mergi în drumul tău, iar ghizii spirituali îți spun: nu te preocupa de ceea ce rămâne în urma ta. 8-ul de cupe pleacă acolo unde îl cheamă pasiunea, dar se gândește la ceea ce rămâne în urma sa. Iată, cupele sunt încă în picioare. Te trage ceva emoțional înapoi? Îți lipsește ceva? Ai plecat în căutarea a ceea ce îți lipsește? Nu trebuie să pleci neapărat fizic dintr-o relație sau de la un loc de muncă. Desprinderea se face emoțional și mental. Ca tu să poți să înțelegi, există lucruri care te cheamă, există oportunități,
există, poate nu neapărat trebuie să te desparți de cineva sau să schimbi ceva major în viața ta, dar trebuie să schimbi direcția în care entuziasmul tău merge. Când facem un lucru cu entuziasm, nu ne este teamă. Când facem un lucru din teamă, adesea greșim sau ni se blochează drumul. Ghizii spirituali îți spun, cine te ghidează pe tine este entuziasmul tău. Unde este? Ești bun? Ești deștept? Ești capabil să oferi? Ești capabil să simți iubirea? Mergi pe drumul tău acolo unde te cheamă pasiunea. Pasiunea pentru ceea ce faci, pasiunea pentru ceea ce iubești. Chiar dacă cei din jurul tău vor încerca să te oprească, nu trebuie să le arăți lor deocamdată dorințele tale, dar nu înseamnă ca dorințele tale să-ți fie teamă, să le simți sau să te ghidezi după ele. Ghidează-te după ceea ce simți că este pasional în viața ta. Și nu trebuie să spui nimănui în această perioadă, iată, Doiul de spade îți arată, este ok să ții pentru tine, însă nu asculta de alții, pentru că tu vei ști în această săptămână ce este mai bine pentru tine, atât mental, 6 de spade, cât și emoțional, 8 de cupe. Chiar dacă va trebui, poate, să închizi urechea și să nu te mai iei după nimeni altcineva. Dar ce va face peștele? Va asculta aceste sfaturi. Atitudinea voastră mentală și deciziile conștiente pe care le veți lua. Avem hermitul, se pare că veți asculta, veți fi precauți, hermitul pleacă în direcția sa singur, el este tăcut, da, veți asculta aceste lucruri, pentru că iată, Doiul de spade vă spune, vorbește mai puțin cu lumea, o veți face, în tăcere veți căuta, în tăcere voi acum aveți nevoie de liniște. Gălăgia cavalerului de spade nu vă deranjează. Iată, hermitul întoarce spatele acestui cavaler tăios, indiferent cine este persoana sau situația, că este iubire, că este muncă sau o chestiune de familie. Întoarceți spatele precum un înțelept care se uită în adâncul sufletului său și știe că aceasta este calea sufletului. O veți alege, peștii, în această săptămână, dar va trebui să vă detașați, detașare totală. Iată, Doiul de spade, detașare de lumea din afară, 6 de spade, detașare de gândurile negative și apele tulburi, și 8 de cupe, urmează-ți pasiunea, pentru că ceva mai bun pentru tine există într-o altă direcție decât în cea în care te-ai concentrat până acum, ne spune tarotul. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Berbec. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru natal, berbecii, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un berbec, energiile curente generale pentru săptămâna 30 iunie 6 iulie 2025. Energia voastră generală avem 3 de bâte. Este vorba despre planurile de viitor. Un viitor mai îndepărtat. Iată un berbec care începe să facă planuri pe termen lung. Oare unde sunt așteptările tale? Ai pus energie și acum te întrebi, se vor întoarce corăbile de pe mare? Bineînțeles, aceste corăbii se vor întoarce, dar oare ce vor aduce ele? Iată, acțiunile, gândurile și sentimentele tale din ultima perioadă creează viitorul, sunt baza care stă în această creație. Și datorită acestor acțiuni, investiții emoționale pe care le faci acum, vei beneficia cândva pe termen lung. Și te întrebi, oare merită să investesc aici? Oare ceea ce fac eu acum îmi va aduce un beneficiu în viitor? Veți analiza și vă veți uita la aceste energii care au de-a face cu viitorul vostru, planificarea.
Unii dintre voi planificați o călătorie. Vedem, treiul de bâte se uită undeva departe și se gândește la o călătorie la mare distanță. Bine, acum nu toată lumea va călători, numai la cei care se potrivește această energie puteți să luați în considerare, dar nu toată lumea. Poate vă gândiți doar la ceea ce va fi în viitorul vostru. Se pun bazele în această săptămână unor chestiuni care poate în iubire, poate în munca voastră sau o chestiune de familie, de societate, de anturaj. Aici vă preocupă ce va fi. Omul vrea să știe viitorul, nu-i așa? Și iată că tu te întrebi ce va fi în viitorul tău. Dar, pentru că tu ești creatorul propriei tale realități, viitorul tău depinde de ceea ce faci, ceea ce simți și ceea ce gândești în această săptămână. Este esențial această săptămână. Este importantă pentru că stă la baza creării acestui viitor la care te gândești tu. Ce te provoacă să te gândești la viitor? Ia să vedem. Berbecul. În orice domeniu al vieții tale se aplică această energie. Treiul de monede. Talentul, energia investită te provoacă. Tu ai o energie. Și tu oare te gândești, oare cei din jurul meu mă apreciază? Oare să investesc aceste lucruri pentru că le pot investi în altă parte foarte ușor? Dar tu vei alege cui arăți și în ce măsură te implici într-o situație. La unii dintre voi este vorba de monede, pentru că avem treiul de monede care arată, iată, o dorință de a pune bazele unei situații abundente în situația ta materială prin munca ta. Munca vă provoacă, deși este vacanță, acum, iată, berbecul este încă implicat în chestiunile acestea de muncă și financiare pentru viitorul său. Este un moment prielnic să arătați aceste aspecte ale voastre, care sunt talentele și implicarea voastră pentru monede, sau poate trebuie să învățați ceva nou, să vă perfecționați, vă provoacă a fi mai bun, a vi se recunoaște meritele. În relații, iarăși pot să fie relații de iubire, relații de familie sau orice altfel de relații, vă provoacă să vi se recunoască drepturile. De ce? Pentru că dacă nu vi se recunosc aceste drepturi, poate că nu veți mai dori să investiți pe termen lung. Treiul de monede este talentul și energia pe care o puneți, iar treiul de bâte este rodul pe care îl veți culege mai târziu prin efortul vostru. Vă provoacă acest lucru. Oare ceea ce eu dau îmi va aduce mie pe termen lung ceva sau îmi pierd timpul și energia aici când pot să fac aceste lucruri? Eu sunt un om capabil, emoțional, material, talentul meu, munca mea, totul. Sunt capabil, va spune berbecul. Și trebuie să văd acest lucru. Că dacă pun energie și nu mi este recunoscut talentul, ce voi vedea în viitor? De veți trezi puțin aici și veți cere explicații, veți cere dovada că vi se recunoaște acest efort. Cum veți putea face față acestor provocări? Ia să vedem. Vă vor vedea ceilalți. Vă vor oferi oportunitatea să creșteți. Cum vă puteți menține echilibru ca să nu obosiți? Șaptele de spade. Șaptele de spade ne arată că trebuie să iei ceea ce este al tău. Da, poți să fii într-o anumită chestiune din interes. De ce? Pentru că, iată, treiul de bâte îți arată viitorul. Și dacă nu ai niciun interes aici, pentru ce mai stai? Tu depui un efort, tu ai niște calități. Ce faci cu aceste calități? Te vor lua alții pe dinainte? Sau trebuie să iei tu ceea ce este al tău? Interesul poartă fesul. Este expresia noastră populară și iată cum avem și fesul pe cap aici. Personajul acesta chiar are un fes pe cap și ia aceste spade care îi aparțin și pleacă cu ele. De ce te afli într-o situație? Trebuie să ai un interes aici. O să spuneți, vai, dar mă aflu fără interes, eu sunt cu dragoste necondiționată, eu dau. Trebuie în această săptămână să te gândești. Chiar dacă dai necondiționat,
resursele tale vor fi limitate. De ce? Pentru că, iată, va veni momentul să te gândești la viitorul tău. Și dacă aceste resurse pe care le ai în acest moment nu le investești cum trebuie, fie că este material, bani, emoțional, educație sau orice care are de-a face cu viitorul tău, va trebui să ții ceea ce este al tău, să mergi în direcția în care tu ai un beneficiu. Așa îți vei putea păstra echilibru. Beneficiul tău unde este? Interesul tău. Vai, dar nu pot să, spune omul, nu pot să am un interes aici, că știi, eu sunt așa dezinteresat, trebuie să fii interesat. Altfel, ce se va întâmpla? Dacă nu ai tu niciun interes aici, o să-ți o ia alții pe dinainte și viitorul tău o să te uiți și o să spui ce am făcut cu energia și cu timpul meu. Dar nu o să faci asta, pentru că, iată, în această săptămână, ca să te echilibrezi, tu te vei uita și vei analiza foarte bine această situație. Dar ce spune emoționalul tău? Inima berbecului unde este? Depinde dacă aveți de-a face cu relații sau cu alte situații în viața voastră, cum ar fi bani, relații de familie și așa mai departe. Inima ta spune 6 de monede. Trebuie să fie un echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești. Și inima ta va căuta acest echilibru. Inima ta este foarte darnică, dar dacă primește în aceeași măsură, vei da foarte mult și, bineînțeles, că vei avea pretenția ca ceea ce tu dai să existe o energie, totul este schimb de energie. Nu dau și nu primesc nimic în schimb. Dau, dar și primesc. Este o inimă care este ușor pretențioasă, dar și cel de la care primești vei da foarte mult. Un berbec care nu poate să treacă cu vederea anumite lucruri, dar nici nu poate să închidă ochii la nevoile celuilalt. Este un personaj darnic totuși. Berbecul rămâne cu această dărnicie. Dar la un moment dat, când lucrurile nu se mai anunță pentru viitorul său, se va uita poate când este un dezechilibru și o să spună la ce mai dau aici, la ce mai sunt aici. Berbecul s-a cam săturat să dea, să nu primească. Dacă tu poate ești în situația că doar primești și nu dai nimic, iarăși și acolo este la fel. Doar primești, nu o să ți se mai dea. Echilibru între ceea ce dai și ceea ce primești pentru viitorul tău, ca el să fie echilibrat. Trebuie să înțelegeți acest lucru. De aceea oamenii ajung în situații în viață care spun nu știu cum am ajuns aici, pentru că nu ai fost atent în momentul respectiv, nu te-ai gândit la viitorul tău și ți-ai epuizat resursele. Dar iată că în această săptămână veți fi atenți și vă veți gândi la aceste lucruri. Ce vă inspiră? Să fiți precauți. Berbecii, 3 de cupe. Trebuie să fie bine la toată lumea. Omul trebuie să trăiască în bucurie, în belșug, să se bucure de viață și de anturajul său. Probabil că situația în care sunteți voi, dacă este una de iubire, de exemplu, viața trebuie să fie armonioasă și în abundență. Dacă este vorba despre un loc de muncă, trebuie să existe un echilibru între munca ta și viața ta, pentru că mulți ne sacrificăm timpul și energia noastră, poate la un loc de muncă care nu ne răsplătește așa cum trebuie. Plăcerea vieții, 3 de cupe, bucuria de a trăi și de a împărtăși cu ceilalți abundența și emoțiile. Cereți mai multe emoții, timpul vostru. Cred că este mai mult vorba despre timpul vostru. Vă gândiți ce fac cu timpul meu și cu viața mea? Unde este plăcerea? Cred că simțiți nevoia mai mult să petreceți cu prietenii, cu persoane din familia voastră și să vă bucurați de viață. De acolo vă vine inspirația. Luați o pauză de la forfota zilei și trăiți viața abundentă, măcar o zi în această săptămână. Mergeți undeva, bucurați-vă de viață cu persoanele dragi ca să vă schimbați energia. V-ați epuizat probabil, berbecii. De ce ați ajuns să fiți epuizați? Pentru că da, vă gândiți la viitorul vostru, dar viitorul vostru este și acum. Acum noi creăm viitorul. Ce faci acum are o repercusiune pentru ziua de mâine. Du-te și bucură-te acum de viață ca să te inspiri, ca să te simți bine.
ca să nu consideri că pierzi timpul. Ce ne spun ghizii spirituali care sunt mereu alături de voi? Șaptele de bâte. Șaptele de bâte. Ghizii spirituali vă spun, ești ok așa cum ești, pentru că ți se va spune că ești ciudat, vei fi criticat, persoanele din jurul tău care poate sunt geloase, există multă gelozie, vedem aici. Și șaptele de spade ne arată o gelozie. Și treiul de cupe ne arată o gelozie. Dar ghizii spirituali îi spun, nu permite celorlalți ca să intre în dorințe tale sau să se apropie prea mult de tine, pentru că te vor critica și vor dori să îți blocheze drumul. Tu trebuie să-ți faci loc, trebuie într-adevăr să iei ceea ce este al tău. Pentru viitorul tău, nimeni nu vine să-ți aducă. Tu trebuie să cari singur aceste lucruri. Tu trebuie să-ți găsești singur drumul printre aceste persoane care poate că din gelozie încearcă să-ți schimbe energia sau să te trimită pe o cale ocolită. Dar oare de ce? De ce se uită la tine ceilalți și îți spun trebuie să te schimbi? Ghizii spirituali spun un lucru, nu trebuie să te schimbi. Așa cum ești ciudat în goana ta după viață și după securitatea viitorului tău, ești așa cum trebuie. Cei care doresc să te schimbe nu te înțeleg probabil, berbecule, nu trebuie să te schimbi, îți spun ghizii spirituali. Trebuie să te preocupe viitorul tău, ceea ce este al tău, că dacă nu te ajuți singur, nu te va ajuta nimeni, îți spune tarotul. Asta nu înseamnă că nu poți împărtăși bucuriile tale cu cei din jurul tău. Te inspiră bucuria, viața, petrecerea, să petreci timpul cu ceilalți și să nu ai griji. Oare ce va face berbecul? Se va gândi la viitorul său? Se va bucura de clipă? Își va deschide inima pentru sine? Avem asul de cupe. Inima coboară în rațiune și inima dictează. Avem un berbec darnic, uneori lăsați prea mult de la voi, uneori oferiți din cale afară. Se pare că nu veți ține foarte mult cont de aceste îndrumări ale ghizilor spirituali. Să vă gândiți mai mult la voi și mai puțin la alții, pentru că nu puteți deocamdată. Vi se pare că sunteți egoiști, că trebuie să dați, că trebuie să vă sacrificați. Mentalul vostru va găsi o fericire în a oferi celor din jur, fără să așteptați nimic în schimb. Asul de cupe nu așteaptă nimic în schimb, el oferă, dă pe din afară, așa de mult oferă iubire, dar există un semnal de alarmă totuși, că la un moment dat veți realiza că ceea ce voi oferiți emoțional poate că este prea mult și va veni momentul să vă dați seama că trebuie să aveți și un interes totuși. Nu puteți să fiți interesați, nu puteți să fiți materialiști. În momentul de față, vedem, mentalul nu vă va lăsa. Însă ghizii spirituali spun, cu toate acestea, trebuie să fii foarte precaut. Foarte precaut, pentru că sunt mulți oameni care îți vor cânta în strună și care se vor da pe lângă tine să te lingușească pentru ca să se bage pe supirea ta, pentru că ești foarte bun, foarte darnic și foarte iubitor și în inima ta dai prea mult, ți se spune, dar asta este o alegere a ta, pentru că nu poți să trăiești fără asta. Tu vrei să te bucuri cu cei din jurul tău. Însă, întrebarea se pune în felul următor. Unde te va duce asta în viitor pe termen lung? Gândește-te și dacă tu te consideri la adăpost, mergi înainte. Dacă tu ai o ușoară teamă către viitorul tău pe lungă durată, gândește-te unde investești valorile tale. Aceasta a fost citirea pentru berbec. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Taur, săptămâna 30 iunie, 6 iulie. Taurii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru sau poate aveți de-a face cu un taur, energia curentă generală. Pentru această perioadă avem cavalerul de cupe. Dragostea este o săptămână a iubirii. Da, și tu cel care nu ai iubire în viața ta, te vei gândi pe cum e săptămâna iubirii, că eu n-am iubire. Este vorba despre bucuria inimii. Poate te vei bucura de altceva dacă nu este o iubire romantică. Sau poate te vei îndrăgosti în această săptămână. Săptămâna iubirii, cavalerul de cupe vine cu această cupă plină de iubire.
Ceea ce vei face îți va plăcea, va fi pe pofta inimii tale. Poate, dacă nu e vorba de o relație, poate să fie la locul de muncă, poate să fie în familia ta, în călătoriile pe care le faci, în anturajul tău, în societate, unde ești în lume, te vei bucura. Iată, vii pe acest cal care merge înainte, abia așteaptă să se bucure, el nu stă pe loc, este pregătit, are aripi la pălărie, ia uitați-vă, zboară. Așa este, știi cum când ești îndrăgostit, parcă simți că zbori, nimic nu te oprește din loc, taurule. Dar unde te duc aceste emoții? Ești ca un fluture, ai fluturaș în stomac în această săptămână. Nu neapărat de iubire, să zicem, erotică, poate să fie și altfel de iubire, o bucurie, ceva care dă peste tine și îți va da aripi să zbori. Ia să vedem, încotro ai pornit în zbor. Ce te provoacă în această săptămână este ucenicul, 8-ul de monede. Ucenicul este cel care poate s-a săturat aici să stea în obscuritate, să fie de desubt, să nu poată și el să evolueze pentru că este ucenic și cei care se uită la un ucenic spune, e și el mic acolo, lasă-l că e neînsemnat ucenicul. Ucenicul, cred că a venit momentul pentru Taur să vă depășiți această condiție de ucenicie. În dragoste, cu siguranță, în relațiile emoționale și pasionale, vă doriți mai mult în iubire, categoric. Dacă sunteți în relații de lungă durată, poate vă doriți mai multă dragoste în aceste relații, să simțiți entuziasmul când mergeți acasă cu partenerii voștri, v-ați săturat să vă preocupați în permanență precum ucenicul, ce o să fac, cum o să fie, dacă fac bine, dacă nu fac bine, o să fiu apreciat, o să fiu, să evoluez aici, știu, poate promovat la un loc de muncă, iarăși ucenicul așteaptă o promovare, așteaptă să se bucure de terminarea acestei ucenicii. Ucenicule, în ce domeniu al vieții tale s-a terminat ucenicia? Cineva îți spune, bă, tu ești tot ucenic, stai acolo jos că stai bine și tu spui, stai puțin că eu nu mai sunt ucenic aici. Iată, cavalerul de cupe, am avansat în călare pe un cal, pregătit să mă bucur. Și mă mai ții așa în această poziție de ucenic, că eu nu mai sunt ucenic. Dar cine vrea să te ține acolo jos ca tu să nu evoluezi? Oare? Ce poți tu face? Să-ți păstrezi echilibru în fața acestor provocări. Oare a venit momentul ca tu să evoluezi? Să te ridici în acea stare de începător și fără experiență și să arăți că ai experiență și ești pregătit? Avem 4 de spade. Nu te grăbi, acordă timp, îți spune tarotul, chiar dacă ai aceste aripi la pălărie și ești pregătit să zbori, trebuie să te temperezi și mai ales să nu spui altor persoane despre planurile tale. De ce? Pentru că îți vor spune că nu ești pregătit sau îți vor spune să mai aștepți sau îți vor spune ce te-ai gândit să faci lucrul ăsta. Este o nebunie, tu nu ai experiență, tu nu știi, tu ești prostănac. Și mai spunem în glumă aceste lucruri, tarotul îți spune nu împărtăși cu cei din jurul tău planurile tale și ai răbdare. Dacă tu ai o dorință să evoluezi într-o anumită situație din viața ta sau ca o chestiune să nu mai îți pună bariere. Spui, băi, de câte ori încerc să fac un lucru, mă potignesc la un anumit nivel. A venit momentul să trec dincolo de acest prag, nu vorbi despre aceste lucruri, pentru că te vor întoarce înapoi. Îți vor spune că nu ești bine, că nu trebuie să faci. De multe ori cerem părerea altora. Ce să fac? Am cunoscut pe cineva. Oare să mă împrietenesc cu această persoană, să mă îndrăgostesc de această persoană și vin prietenii și spun cine? Ăla, vai de mine, să nu faci, să nu dregi, să nu știu ce. Tu trebuie să asculți de inima ta, de sufletul tău, pentru că inima ta ți va vorbi. Sau vrei să mergi la un loc de muncă și ți se spune că nu ești bun și îți scade entuziasmul. Rămâi în tine închis, roagă-te foarte mult înainte de a face ceva, pentru că inima ta se va bucura. Dar parcă nu împărtășești cu cineva această bucurie. Ține-o pentru tine, chiar dacă e de dragoste. Ține-o pentru tine.
Nu te grăbi, îți spune tarotul. Pentru că da, poate nu ești pregătit, poate că ai rămas cu această mentalitate a ucenicului, care spune eu trebuie să fiu mic aici și alții să mă conducă. Poate că este momentul să schimbi un pic modul de gândire, să fii un pic mai încrezător în forțele tale proprii. Ce ne spune inima care este atât de entuziasmată la Taur, care abia așteaptă să împărtășească iubirea, să ofere iubirea, să primească iubirea, are o teamă, ai o teamă, vedem aici. Teamă cum o să te descurci. Patrul de cupe. O mare teamă este în inima ta, deși în această săptămână iubirea cântă și trebuie să dansezi în jocul iubirii, îți va fi teamă. Este iubirea față de o altă persoană, este iubirea față de locul de muncă, față de familia ta, unde se cere ca tu să investești aceste emoții. Este faptul, teama vine din acea teamă de a fi respins. Patru de cupe este cel căruia îi se dă o negație, care nu este acceptat, sau poate că tu trebuie să dai o negație și ți este teamă să faci acest lucru. Trebuie să accepti și ceea ce ți se oferă și ceea ce nu ți se oferă. Tu trebuie să înțelegi că dacă cineva îți dă o negație, nu are importanță. Inima ta va găsi iubirea și satisfacția într-o altă direcție. Într-o relație, dacă ești respins, nu înseamnă că toată lumea te respinge. La un loc de muncă, ai ucenicul, dacă ți se spune că nu ești bun sau că nu poți să fii promovat, nu înseamnă că nu o poți face. Există alte oportunități pentru tine. Stai acolo unde ești și nu băga în seamă respingerile, ți se spune. Inima ta trebuie să fie deschisă. O respingere este doar temporară, ne spune tarotul, în orice domeniu al vieții tale, Taurule. Să nu lași inima ta să se închidă, pentru că inima ta va trebui să aibă răbdare. Se vor deschide drumurile pentru tine, chiar dacă ai o negație de la cineva. Sau ai răbdare, așteaptă. De unde vine inspirația voastră în aceste situații în care spuneți am așteptat destul, am avut destulă răbdare, trebuie să înveți să treci peste niște obstacole emoționale tu și vei trece din ceea ce vedem, dar nu sunt ușoare. Inspirația ta vine de la 7 de monede și anume ați cunoaște valoarea. Bani, emoții, indiferent despre ce este vorba în viața voastră, faceți inventarul. Avem personajul care se uită la această grămadă de bani și numără. Am destul sau mai trebuie? Mai trebuie să stau aici sau să plec? Ceea ce vă inspiră este să înțelegeți care este valoarea voastră. Dacă vei ști, ucenicul își cunoaște valoarea. El știe că a venit momentul să treacă din stadiul de ucenic la stadiul de maestru, dar cineva îi spune nu este de ajuns. Cineva îi spune tu mai ai de așteptat. Dar oare tu, inima ta ce spune? Inima ta se va uita și va trebui să numere binecuvântările, iată pe calea în fața ta. Nu ai nevoie de aprobarea nimănui, ci tu ai nevoie să știi care sunt talentele, capacitățile tale și aptitudinile tale și acolo vei găsi inspirație, pentru că se pare că ai foarte multe. Dacă celălalt nu le vede, asta nu înseamnă că nu le ai. Înseamnă că celălalt nu este capabil să le vadă. Și atunci te întrebi, cine este cel care mă critică, cel care mă judecă? Este o societate, este o familie, este un iubit, este un șef care nu îmi vede talentele? Asta nu înseamnă că nu le am, pentru că se pare că le ai și încă ai destul de multe. Ce ne spun ghizii spirituali? Tu te vei ridica, ai cavalerul de cupe, îți vei vedea singur talentele și capacitățile și frumusețea pe care alții nu ți-au văzut-o. A venit momentul ca și alții să te vadă, Taurule. Ce ne spun ghizii spirituali despre aceste lucruri? 8 de cupe. Ne-a mai căzut și altă zodie, aceeași carte.
În ghizii spirituali îți spun mergi acolo unde te cheamă pasiunea. Nu te uita în urma ta, pentru că ai tendința să rămâi agățat de chestiunile care poate nu-ți mai aduc niciun beneficiu, dar stai acolo din obișnuință, stai acolo pentru alții, stai acolo pentru că ai avut cândva niște beneficii sau ți-a priit această situație. Dar dacă nu ți mai priește, te plafonezi în această energie a ucenicului care te ține în ucenicie toată viața sau devii mai tăcut, mai distant, îți numeri binecuvântările și te atașezi de ceva care este pasional pentru tine. Nu trebuie neapărat să pleci fizic dintr-o chestiune, să te desparți de cineva sau să schimbi locul de muncă, ci trebuie doar emoțional, în inima ta și în sufletul tău, trebuie să te conectezi mai mult cu ceea ce te cheamă cu bucurie. Ghizii tăi vor fi entuziasmul. Dacă mă uit la o relație sau la o chestiune și simt tristețe, simt critică, simt că nu pot să evoluez de aici, asta nu înseamnă că nu pot să-mi doresc să se schimbe ceva în viața mea și înainte ca să văd cu ochii fizici că se schimbă în realitate, eu trebuie să hrănesc această dorință cu sufletul. Încep și hrănește dorința de iubire cu sufletul tău, chiar dacă nu o vezi în afara ta, chiar dacă ți se dau diverse negații, hrănește entuziasmul tău. Eu pot, vei spune. Eu știu, eu am valoare. Dacă e vorba de ceva material și nu ai bani pentru ceea ce ți-ai propus, tu trebuie să înțelegi că poți și că universul are resurse nelimitate. Poate că ele nu se află acolo unde te uiți tu. Asta nu înseamnă că ele nu există. Hrănește cu pasiune dorințele tale și ghizii spirituali îți vor arăta calea. Dar oare ce va face Taurul în abordarea conștientă? Ia să vedem. Deciziile Taurului în această săptămână. Ai 5-ul de cupe. Îți va fi greu să urmezi pasiunea. Mai ai nevoie de timp. În mentalul tău mai ai nevoie de această ucenicie și ai să spui, da, dar eu sunt ucenic și eu încă mai plâng după aceste cupe răsturnate. Dar nu o să dureze mult până când mentalul tău se va trezi. De ce? Pentru că, iată, în această pauză mentală, în spatele acestor energii care stagnează, se produce o trezire. Iar ghizii spirituali te vor împinge și îți vor arăta lucruri în imaginația ta, în visele tale, în sincronicități, cât de bine poate să-ți fie. Și tu vei spune, păi poate să-mi fie, dar eu sunt legat de niște chestii în viața mea care mi se arată că nu sunt bun, că nu merge, uite că încă mai plângi după aceste cupe răsturnate. Nu-i nimic, poate că după această săptămână te vei trezi, vedem, te vei trezi cu siguranță și te vei uita poate la 180 de grade și vei vedea că există pentru tine fericire. Mentalul tău trebuie să facă o întorsătură puțin, să nu se mai gândească la lucrurile care nu merg, pentru că nu au valoare, s-a terminat, gata. Ceea ce nu merge în viața ta și te ține în tristețe, aceste obstacole, fie că este pe natură emoțională, materială, tu va trebui să te gândești, oare ce mă face pe mine fericit? De ce mă uit aici la tristețile mele când pot să încep să îndrăznesc să visez? În primul rând trebuie să îndrăznești să te trezești din această iluzie, să îndrăznești să te uiți mai mult ceea ce îți dorești. Visează, conectează-te emoțional cu dorința ta și dacă ceilalți din jurul tău îți spun nu, ca un babau așa, nu poți, nu se poate, nu te iubește, nu face, nu drege. De unde vine dorința ta? Din interiorul tău, din sufletul tău. Hrănește-ți dorința emoțională, spune tarotul, hrănește-o. Deci că ghizii spirituali te vor ajuta să te întorci la 180 de grade, chiar dacă tu nu poți. Te vei întoarce poate în viitor, dar primul pas îl vei face în această săptămână. Mai departe. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Gemeni. Săptămâna 30 iunie, 6 iulie 2025, Gemenii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un geamăn. Energia voastră curentă pentru această săptămână, unde este focusul și ambiția voastră, Gemenii. Optul de cupe.
Cărțile au fost amestecate și iarăși a sărit 8-ul de cupe, a mai sărit la încă vreo 2-3 zodii până acum. Este energie generală, clar, a săptămânii. 8-ul de cupe ne arată un personaj care trebuie să se întoarcă într-o altă direcție emoțional. Dar îi este greu, pentru că este atașat de ceva, pentru că își face griji de ceea ce rămâne în urma sa. Oare ce se va întâmpla cu aceste cupe pline unde am investit emoțiile mele, dar lipsește ceva? Eu sunt atașat acolo, eu trebuie să rămân acolo, să mă plafonez, spun oamenii. Nu am curajul să schimb direcția emoțională. De ce? Pentru că îți faci griji. Oare ce o să spună ceilalți? Oare cum te vor judeca? Oare ce vei găsi în viitorul tău? Asta nu înseamnă că trebuie neapărat să pleci dintr-o relație sau să schimbi un loc de muncă. Nu neapărat pentru toată lumea, dar cel puțin emoțional, dacă o chestiune nu te mai satisface, îndrăznește să dorești mai mult. De ce? Pentru că universul te va ghida ca tu să poți să te îndrepți în acea direcție, în orice domeniu al vieții tale. Oamenii când se plafonează și le este teamă să dorească mai mult pentru ei, de acolo vine depresia, tristețea, lipsa de energie. Adică nu văd o rezolvare. Ce o să spună ceilalți? Cum o să se întâmple? Tu nu știi aceste lucruri. Așa că tu, ca să poți să demarești, să pui în mișcare aceste energii, va trebui în primul rând să-ți dorești ceva mai bun pentru tine, să te gândești oare cum ar fi dacă eu aș avea, sau ca să simți entuziasmul să renască în tine. Atunci când ne gândim la o chestiune cu entuziasm, ne trezim de dimineață, avem energie, să gândim, să acționăm. Dar dacă mă gândesc la ceva din viața mea și văd în fața mea numai blocaje, ce voi face este că voi pierde automat energia. Și atunci, ca să nu te plafonezi, să nu-ți pierzi energia, gândește-te la cum ți-ai dorit tu să fie această situație și universul te va duce și va crea în tine energii noi, pline de entuziasm, de putere, de iubire, ca tu să poți să-ți găsești drumul. Ne spune 8-ul de cupe. Haideți să vedem ce te provoacă. Ce te provoacă pe tine să-ți dorești ceva mai bine. Gemeni. 10 de bâte. Greutățile pe care le duci pe spinarea ta de unul singur. Ai pus energie într-o situație, fie că este un loc de muncă, o familie, o relație de iubire, de altă natură, o societate, un anturaj, un colectiv. Ai pus energie și cari aceste greutăți pe umerii tăi și te gândești oare când voi ajunge la capătul acestor greutăți? Oare voi avea o ușurare? Voi ajunge să mă bucur, să-mi fie recunoscut efortul? 10 de bâte ne arată cineva cară, pentru că poate, dar totuși a obosit și își dorește ceva mai bun și spune eu car cu bucurie aici aceste greutăți. Dar a venit momentul ca să mă gândesc acum și la mine. Parcă ai fost așa cumva cu un blocaj mental în care nu te-ai putut gândi și ai spus eu trebuie să fac aceste lucruri sau ți se impune de cineva, îți spală creierul, tu trebuie să faci aceste sacrificii, e datoria ta. Mulți facem la locul de muncă din datorie, nu primim prea mult în schimb, dar suntem mândri de noi și spunem eu fac această datorie și în relații, de familie, de iubire, eu fac și dreg și arăt lumii că pot și că sunt bun și vine un moment în care spun da, pentru ce le mai fac, pentru că dacă continui un timp îndelungat, la un moment dat o să spui, stai mă puțin, parcă te trezești așa și spui, dar unde este aici răsplata? Nu vine răsplata. Iată, va trebui să găsești un drum care să fie cu entuziasm pentru tine. Pun energie, car, dar vreau să văd că ceva mă bucură pentru energia care o depun aici. Geamănule. Cum va trebui să îți păstrezi echilibrul în această dorință? Ai dor de ducă undeva unde ai responsabilități. Nu poți să pleci peste noapte, nu poți să întorci spatele situației. Dar ai obosit, îți dorești ceva mai mult. Te cheamă pasiunea să mergi undeva emoțional cu sufletul. Cum te poți echilibra? Marele preot.
Marele preot este lucru moral, lucru drept, căderea de acord. Ca tu să poți să schimbi o direcție, ai această mentalitate că trebuie să fii acceptat, ca să nu fii judecat mai târziu pentru acțiunile tale. Trebuie ca ceilalți să fie de acord cu tine. Dacă pentru tine lucrul acesta este moral, ca tu să cauți ceva mai bun pentru tine, o vei face. Dacă nu, se pare că te interesează totuși ceea ce spun alții. Să fii acceptat de societate, de familia în care trăiești, dacă există iarăși contracte. Marele preot reprezintă contractele semnate. Un contract de muncă, un contract de căsătorie, de care tu vei ține cont ca să te poți echilibra. Trebuie să urmezi contractele lumești în care ești băgat. Angajarea, contractul de închiriere, cine știe ce contract ai semnat aici, atâta vreme cât ești și respecti termenii acestui contract, tu te vei simți bine, pentru că asta te echilibrează pe tine, corectitudinea, ceea ce este moral, ceea ce este drept. Dar oare ceea ce este moral și drept în fața societății și se conformează acestor contracte, oare te pune pe tine într-o sclavie? Ești robul acestor angajamente? Pentru că poate unii dintre voi ați da aceste angajamente la spate într-o clipă ca să vă îndreptați către ceva mai pasional în viața voastră, fie că este muncă, familie sau altceva. Într-o clipă. Dar sunteți constrânși de înțelegerea pe care ați făcut-o cu cineva, fie ea de orice natură. Ca voi să vă echilibrați, poate că va trebui să vă schimbați aceste înțelegeri și aceste contracte pe care le faceți cu lumea. Oare până unde merge loialitatea mea în această situație? Tu trebuie să fii loial, geamănule, ca să ai pace cu tine însuți, să nu-ți reproșeze nimeni, nici tu să nu-ți reproșezi mai târziu. Pentru tine totul trebuie să aibă sens ca la carte. Marele preot cere supunere. Iată că tu va trebui să reconsideri ceea ce este moral, ceea ce este corect și înțelegerile pe care le-ai făcut aici. Negociază, îmi spune tarotul, nu te băga la înțelegeri care te fac pe tine sclav, ci bagă-te la înțelegeri care îți oferă libertate să mergi și îți împlinești dorințele tale. O înțelegere făcută poate să fie renegociată. Renegociază, ți se spune, ca să-ți păstrezi echilibru. Nu trebuie să rămâi de aici doar că ai făcut o promisiune. Promisiunile se pot schimba. Dar emoționalul geamănului ce ne spune? Ce te face să-ți dorești mai mult? Ce spune inima ta? 9 de spade. Inima ta este stresată în această chestiune în care tu cari aceste greutăți. Și din inima ta pornește dorința de a avea o viață mai bună, dar inima ta spune, dar nu pot. De ce? Că mental mă blochez, mentalul mă blochează. Da, vreau să merg cu entuziasm într-o altă direcție. Am dor de ducă, dar gândurile mele, mă gândesc la promisiunile pe care le-am făcut, la această, poate un contract spiritual, dacă nu este neapărat un contract lumesc, un contract pe care l-am în conștiința mea față de o situație. Am remușcări, inima ta are remușcări. De ce? De ce? Cine îți spune ție că trebuie să cari aceste greutăți? Moralitatea spune. Dar oare va trebui tu să reconsideri ce este moral? Poate că este moral ca și tu să primești ceva în schimb. Inima ta este stresată pentru că gândirea este negativă și automat inima își dorește ceva mai mult și apare gândirea care spune, vai de mine, aoleu, cum o să fac eu acest lucru? Hai să vedem de ce e stresată inima ta. Pentru că nu este ascultată. Mentalul nu ascultă de inimă. Mentalul spune, trebuie să faci așa și gata. Și inima spune, aoleu, dar vreau să fac, vreau mai mult. Inima spune, ce te inspiră, geamănule? Ai spânzuratul. Spânzuratul stă în așteptare, se sacrifică, nu așteaptă nimic în schimb, dar iată în acest sacrificiu el privește lumea cu fundul în sus și se luminează. Stai aici în aceste greutăți, vei începe să-ți schimbi percepția despre ceea ce este corect și ceea ce nu este corect. Ce te ține pe tine legat de aceste contracte? Fie că sunt semnate, fie că nu sunt semnate, ce te ține legat? Și într-o dată vei vedea o iluzie.
și într-o dată vei vedea că aceste înțelegeri le faci tu. Tu ești cel care decizi unde stai și ce faci. Nu te ține nimeni cu forța. Spânzuratul se trezește spiritual și începe să nu mai depinde de lumea înconjurătoare și de societate și de ceea ce este moral sau nu este moral, pentru că fiecare avem dorințele și moralitatea noastră și iată un spânzurat care privește lumea cu fundul în sus pentru a o înțelege. Acest lucru vă inspiră să vă schimbați percepția despre ceea ce vă ține legați între anumite situații cu anumite responsabilități pe care doresc să le duceți până la epuizare și, schimbându-vă această percepție, probabil că veți ajunge la concluzia că este totuși moral ca și voi să aveți o viață mai bună. Și atunci, ce se întâmplă cu inima? Inima dorește această bucurie, dar este teamă, este rușine să o ceară. Ce ne spun ghizii spirituali, gemenii? Vă puteți voi cere drepturile? Ia să vedem. Ghizii spirituali, ai pajul de monede. Dreptul este al tău. Oportunitatea este a ta. Dar trebuie să mergi acolo cu inima curată. Dacă inima este temătoare, dacă inima este sub papucul mentalului care dictează, poate nu este mentalul tău, poate este mentalul altora care îți impun anumite lucruri. Și dacă inima nu reușește să iasă din aceste blocaje și să dorească, să ceară, mergi și cere. Cere abundență, cere șansă. Cereți iertare, poate în sufletul tău, roagă-te să fii iertat dacă te simți vinovat cu ceva. Ghizii spirituali spun că nu ești vinovat. Ghizii spirituali spun că nu vei fi judecat și dacă cineva te judecă este doar o percepție care trebuie inversată. Schimbă-ți modul în care privești lumea și lumea ți se va părea altfel. Oamenii sunt egali cu tine. Pajul de monede spune că toți suntem egali. Oportunitățile sunt pentru toată lumea. Tu nu ești responsabil de ceea ce se întâmplă în viața altor persoane, deși te simți responsabil pentru că te afli în niște contracte lumești în care lucrezi cu alte persoane, trăiești o viață de familie cu alte persoane, dar tu nu ești direct responsabil de bunăstarea sau de starea lor emoțională, pentru că fiecare suntem creatorii proprii noastre realități. Ghizii spirituali spun, fiecare om pe acest pământ are șanse egale. Tu ce faci cu șansele tale? Cine te ține sub control? Este doar mentalul tău? Este emoționalul tău? Sau poate doar va trebui să schimbi modul în care percepi lumea? Și atunci vei vedea că de fapt și tu, la fel ca și ceilalți, aveți drepturi egale la fericire sau la bunăstare materială. Haideți să vedem ce spune mentalul la gemeni. Va asculta mentalul de ghizii spirituali să-și schimbe percepția și să înțeleagă că are dreptul sau va rămâne în acest stres? Ia să vedem. Mentalul geamănului, regina de cupe. Avem o energie inversată aici. În inima este teamă de mental și depinde de mental și iată că mentalul se trezește și va începe să asculte de inimă. În momentul în care mentalul se uită în inimă și spune stai mă puțin, decât să judec după regulile și normele societății sau ale altora sau ale unor directive, haide să încep să judec după inima mea. Wow! Și când veți face acel lucru, veți înțelege că aveți dreptul să aveți o satisfacție emoțională mai mare. Mentalul vostru se va muia și va începe să își schimbe într-adevăr percepția. Vedem o percepție inversată care se va schimba. Tocmai despre asta vă spuneam, iată, spânzuratul vede cu fundul în sus, adică vede invers o situație. La voi până acum, inima voastră era inhibată de mental care spunea, bă, stai acolo și super că n-ai încotro. Dar se inversează. Veți asculta de sfaturile ghizilor spirituali pentru că mentalul vostru va începe să se gândească la inimă și la emoțional. Avem regina de cupe în mentalul vostru, care este cel mai sensibil personaj al tarotului. Iată o gândire care va începe să vadă sensibilitatea emoțională și va începe să vadă unde este valoarea. Asta nu înseamnă că nu mai dați. O să dați, dar dați cu o altă energie. Energia dragostei și nu energia responsabilității de teamă, ci energia mai mult plăcerea de a oferi din iubire, care vă va duce pe voi încet încet să înțelegeți că și voi aveți dreptul să primiți, dar aici este o muncă mentală și emoțională de durată la fiecare.
însă, iată, în această săptămână veți începe să simțiți un pic mai mult. Bun. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Rac. Racii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul, alte planete din horoscopul vostru, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un rac. Energiile curente generale pentru această săptămână 30 iunie, 6 iulie. Racii. Energia curentă. Regele de cupe. Regele de cupe reprezintă o evoluție emoțională, iubire. Inima voastră se trezește. Regele de cupe este personajul asumat emoțional. Dacă ești femeie și ai de-a face cu acest bărbat, iată, el va trebui să-și asume anumite chestiuni emoționale, poate pasionale, depinde de situația în care vă aflați fiecare. Dacă este vorba de iubire, iată, el se implică emoțional sau îi se va cere socoteală să se implice emoțional. Dacă este vorba de alte domenii din viața voastră, cum ar fi locuri de muncă, situații de familie, de societate, de colective sau orice altceva, vedem un bărbat care încearcă să se implice emoțional. Fie că este bărbatul din viața ta sau poate un părinte, un prieten, un profesor, cine poate să fie acest personaj, fie că ești chiar tu, regele de cupe, bărbatul Rac, care încerci să-ți asumi o responsabilitate emoțională, cu maturitate, îți pasă. Sau poate bărbatul acesta de la care tu ai pretenția să-i pese. Oare îi va păsa cu adevărat acestui bărbat? Dar așteptările sunt mari. Tu ai așteptări dacă ești bărbat sau ai așteptări de la acest bărbat. Da? Indiferent în ce poziție te afli în această săptămână, haide să vedem unde duc aceste așteptări de implicare emoțională din partea acestei persoane. Să vedem racii. Ce îl provoacă pe acest bărbat să se implice? Sau ce vă provoacă să aveți aceste așteptări? Racii. Șaptele de bâte. Cineva care este încăpățânat, care nu ascultă niciodată, care merge numai pe drumul său și de câte ori îi spui ceva, are impresia că vrei să-l schimbi, are impresia că vrei să-l ataci și pune acest scut de apărare și nu ascultă de alții, nu ascultă de dorințele tale, nu ascultă de cerințele care se pun aici, ci ascultă numai de încăpățânarea sa. Este o persoană care în ciudățeniile sale nu dorește să se schimbe, dar iată este provocat în această săptămână să se trezească emoțional și să înțeleagă că nu-l atacă nimeni, să înțeleagă că nimeni nu dorește să-l schimbe neapărat într-un sens negativ. El trebuie să devină un pic mai relaxat aici. O provocare este că el este foarte încordat. Priviți acest personaj din șaptele de bâte. Este pregătit să se apere, să se bată cu oricine se apropie de el. Are într-un picior o gheată și într-un o opincă. Iată niște concepte de viață foarte dezorganizate. Nu prea știe ce se întâmplă. Sau poate este teamă, se grăbește, se agită la prima atingere emoțională, intră în panică. De ce se întâmplă acest lucru? Ia să vedem. De ce are așa o mare teamă acest personaj? Ești tu acest personaj care ai teamă de lumea din afară, că vine să te schimbe, vine să te atace? Sau este personajul cu care ai de-a face, de care nu te poți apropia foarte mult pentru că imediat intră într-o gardă? Iar cine este acest personaj? Este partenerul tău de viață? Este cineva la locul de muncă? Un prieten, un coleg, un vecin, un membru al familiei, un iubit, un amant? Cine este? Cum vă puteți păstra echilibrul în fața acestei persoane sau în fața acestor situații? Avem patrul de cupe. Patrul de cupe este să știi să spui stop când este prea mult sau când nu este ce trebuie. Dacă tu ești acest bărbat și începi să evoluezi emoțional, vei vedea valoarea iubirii și vei vedea că nu tot ceea ce zboară se mănâncă, cum spunem noi românii. Nu tot ceea ce este sentiment trebuie acceptat. Dacă tu ești femeie
și ai de-a face cu acest bărbat instabil emoțional, tu va trebui să nu mai insiști foarte mult, pentru că iată tot ceea ce tu insiști de la acest bărbat, el o ia aici înțelege lucrurile ușor, altfel, invers, și are impresia că dorești să-i bagi pe gât anumite chestiuni. Tu, indiferent că ești bărbat sau femeie, va trebui să înțelegi când este momentul să te oprești. Să pui stop, ceea ce depășește limita. Patrul de cupe înseamnă să știi când să accepti sau să nu accepti o chestiune. Este ca o mâncare. Dacă nu-ți place și cineva te pune să o mănânci, te duci în vizită și spui să nu-l supăr pe ăsta acum, trebuie să mănânc mâncarea care mi-o dă. Dar mie nu-mi place. Și o mănânc și mi stă în gât și mă simt prost și mă simt agitat. Dar dacă ai avea curajul să-i spui gazdei, îmi cer scuze, dar nu mănânc acest lucru, că nu-mi place, sau că nu-mi face bine, sau că chiar nu vreau să mănânc. Să nu-ți fie teamă. Pentru că în felul acesta te protejezi. Nu trebuie să accepti orice ce se dă pe tavă, doar ca să faci pe plac altora. Ci trebuie să știi ce dorești să accepti și ce nu. Se pune o limită. Dacă tu ai pretenția de la acest personaj masculin să accepte totul pe tavă, învață că trebuie să ai o limită și lasă-l să accepte ceea ce îi face bine. Ceea ce nu-i face bine, nu insista aici. Dacă ai pretenția că el să se schimbe, se va schimba dacă nu vei mai insista atât de mult să-l convingi despre anumite lucruri că sunt bune, dacă el nu le vede. Lasă-l să-și spună punctul de vedere. Dacă tu ești acest bărbat, tu trebuie să iei decizia ce accepti sau ce nu accepti. Hai să vedem. Se pare că există, da, o neconcordanță între ceea ce se oferă și ceea ce se primește. Vreau să-l vindec pe cutare. Foarte multe persoane vin și în citirile personale și spun vreau să-l vindec pe partenerul meu și ăsta nu vrea să se vindece. Tu nu trebuie să vindeci pe nimeni. Fiecare om are dreptul să fie așa cum este și dacă persoana nu dorește ajutorul tău sau nu dorește să se schimbe după placul tău, trebuie să-l accepti așa cum este. Dacă ați putea să faceți în această săptămână racii acest lucru, să acceptați pe cei din viața voastră așa cum sunt, fără să aveți pretenția ca ei să se schimbe, probabil că lucrurile se vor îmbunătăți pentru voi. Dar ce ne spune inima voastră? Pretenția pe care o aveți de la acest individ, de la acest rege de cupe, să ofere, să accepte, probabil că va trebui să vă mai abțineți puțin de la aceste pretenții, ca să nu se mai simtă presat acest individ. Inima voastră, avem în sentimentele voastre regele de spade. Sunteți tăioși. Se pare că nu înțelegeți așa cum trebuie emoțiile, dar de ce nu le înțelegeți așa cum trebuie? Este pentru că de multe ori nu au mers în direcția dorită de voi și atunci inima intră într-o alertă și spune, și că treaba, eu am să impun. Dacă nu mi se înțeleg emoții, dacă nu mi se oferă emoțiile, eu aici nu o să mai mă uit în aceste emoții și voi impune agresivitate în comunicare. Sunteți ușor tăioși, inima voastră s-a săturat de lucrurile care nu merg. Efectiv, nu va mai accepta nimic. Inima voastră este într-o alertă totală. Parcă mentalul spune inimii, tu taci pentru că tu nu știi ce vrei. Vrei lucrurile care, iată, ori cealaltă persoană nu vrea, ori nu ți se oferă acel lucru. Tu vrei niște lucruri aici. Taci din gură, îi va spune mentalul inimii. Și inima ce să facă acum? Va trebui să tacă, nu? Ca să mentalul îi va impune. Deci în inima voastră este răceală, este mentalul care dictează. Avem regele de cupe în energia voastră generală, care spune, stai puțin, dacă mentalul și emoționalul nu se înțeleg, ce se întâmplă cu omul? Inima vrea să fie ascultată. Cu cine aveți de-a face? Racii. Ce aveți că nu vă înțelegeți cu persoana respectivă? Aveți pretenții. Cine are pretenții de la cine? Pretențiile voastre ori poate sunt mari, ori cealaltă persoană nu este capabilă să ofere ca să satisfacă aceste pretenții. La locul de muncă, poate, în iubire, partenerii nu se înțeleg aici, fiecare are ambiții, sunteți ambițioși, dar și celălalt este foarte ambițios. Ce să facem aici? Să vedem ce vă inspiră pe voi ca să se rezolve această energie. Cineva trebuie să crească emoțional. Inima voastră s-a săturat. Dacă voi sunteți cei care trebuie să creșteți emoțional,
O să spuneți, o să cresc când o să vreau eu. O să cresc. Nu o să cresc că îmi spune cineva. Și dacă sunteți bărbat, cu siguranță că nu veți dori să oferiți pe tavă ceea ce vi se cere până la urmă. Vă este teamă să o faceți. Dacă sunteți femeie, dacă sunteți femeie, trebuie să stați după acest bărbat care are toane. Și o să vă săturați voi aici puțin de această așteptare. Ce vă inspiră totuși să treceți peste aceste bariere? Cavalerul de bâte, pasiunea, acțiunea. Lasă comunicarea, lasă emoționalul, dar unde este acțiunea? Unde este pasiunea? În viața voastră, dacă nu există pasiune, și ce se întâmplă? Încep discuțiile. Pasiune nu numai erotică, deși la unii este vorba despre pasiune erotică, cu alte cuvinte, dacă nu este pasiune, automat apar criticile, automat apar aceste introspecții emoționale, ăla vrea așa, eu vreau așa, dar dacă vine pasiunea, omul uită să mai analizeze, uită să se mai gândească foarte în profunzime despre ce este vorba. De ce? Pentru că această energie a pasiunii, atunci când vine, te inspiră și nu mai ții cont de detaliile care te deranjează, pentru că energia este atât de puternică încât treci la acțiune. Pasiunea și acțiunea te vor inspira mai degrabă decât să stai să analizezi la rece și emoțional anumite lucruri care nu-ți convin. Știi cum sunt aceste persoane? Se numesc tipicarii, care găsește nod în papură. Găsește un defect acolo unde poate este un defect, dar este mic, nici nu contează. Face din țânțar armăsar, când ar putea să se bucure de pasiune. Ia bucurați-vă voi de pasiune. Mergeți la drum, călătoriți, faceți mișcare, faceți amor, să vedeți cum nu o să vă mai gândiți la micile defecte. Dacă nu este vorba de amor, poate este vorba de un loc de muncă, poate este vorba despre o relație de familie. Unde este pasiunea voastră? Îndrăzniți și acționați. Cu cât mai multe acțiuni veți face, cu atât mai bine vă veți simți, vă spune tarotul. Altfel, stagnați într-un continuă dezaprobare, ce vrea mintea, ce vrea inima și uite așa mergeți înainte și înapoi. Mergeți pe un drum, continuați drumul, nu vă potigniți, faceți acțiunea respectivă. Păi da, dacă nu fac bine, o să spună racul. Fă acțiunea și asumă-ți-o și vei vedea după aceea rezultatele. Dar ce spun ghizii spirituali? Un rac nehotărât aici, emoțional, mental, se bat aceste energii. Ce ne spun ghizii spirituali? Dar sunt energii foarte puternice. Spânzuratul ne-a mai căzut și la altă zodie. Spânzuratul este vorba despre schimbarea percepției. El vede lumea de jos în sus. Se întoarce așa cu capul în jos ca să privească lumea dintr-o altă poziție. Bineînțeles, ghizii spirituali îți spun, ai nevoie să schimbi percepția ta asupra lumii. Vai, dar cum să trec eu peste, o să spună racul, peste principiile acestea? Ia uite, regele de spade are principii. Cum să trec eu peste ele? Nu trebuie neapărat să treci peste ele, trebuie doar să vezi și alte aspecte care sunt un pic neglijate în viața ta. Și anume, unde este entuziasmul acțiunilor tale? Faci acțiune doar așa, pentru că se vede că ai patrul de cupe, uneori accepti lucruri care nu-ți plac. Ce spuneam, mănânci o mâncare și nu-ți place. Dacă decât să mănânci o mâncare care nu-ți place, mai bine mori de foame și a doua zi mănânci ceva care îți place. Vezi? Aici este un sacrificiu. Spânzuratul reprezintă un sacrificiu, vă spun ghizii spirituali. Nu mai accepta ceea ce nu este pe placul inimii tale, că de aceea devii tăios. Accepti un lucru și pe urmă nu te simți bine acolo. Bine, acum depinde în ce domeniu al vieții tale se aplică această energie. Poate este că accepti ceva de la un partener de viață. Poate accepti ceva la un loc de muncă, într-o familie. Nu accepta lucrurile care te deranjează. Privește lumea invers puțin, sacrifică-te dacă este nevoie. Dar de ce? Pentru că în momentul în care nu mai accepti ceea ce te deranjează, te eliberezi de acele lucruri. Da, poate că o să simți o lipsă, o să simți un sacrificiu, dar te va ajuta să schimbi percepția și să capeți mai multă înțelegere emoțională. Evită lucrurile care nu-ți fac bine, învață să spui nu. Racule, ce va face mentalul tău?
Abordarea conștientă pentru rac. Ce decizii va lua racul? Ia să vedem. Regia de monede. Foarte frumos. Regia de monede este totuși o persoană abundentă cu picioarele pe pământ. Dacă sunteți femeie, veți lucra cu energia acestui bărbat. Iată, regia de monede se întâlnește cu regele de cupe. Foarte frumos. Ca femeie, veți fi îngăduitoare, veți fi mai practică, veți ști cum să-l abordați pe acest bărbat care să vă dea ceea ce este mai bun. Regia de monede nu oferă aici lucru care nu-ți place. Dacă ești în casa unei regini de monede și îți spui nu-mi place mâncarea care mi-o dai, ea ce va face? Nu te va obliga să o mănânci, ci o va pune deoparte și te va întreba, dar ce-ți place? Și tu vei spune, păi îmi place altă mâncare. Ea se va duce și îți va face mâncarea care îți place ca să te satisfacă pe tine. Așa va fi mintea voastră. Dacă ceva nu merge, vă veți interesa. Bun, dacă acest lucru nu merge, haideți să vedem oare ce merge. În loc să ne luptăm cu niște energii care nu sunt acceptate, mai bine ne deschidem un pic mentalul, privim lumea invers, ne sacrificăm noi. Haide să văd ce vrea persoana cealaltă. Și dacă persoana cealaltă vrea ceva care eu pot să fac, cu cea mai mare iubire și cu cea mai mare bucurie voi face acel lucru. Trebuie să-l asculți pe celălalt. Despre asta este vorba. Bineînțeles că nu trebuie să te sacrifici la infinit acum, să-i faci pe plac celuilalt în detrimentul tău. Cred că înțelegi acest lucru. Regina de monede nu face în detrimentul său, pentru că ea are resurse, ci face din bucurie, din dorința de a face pe celălalt să zâmbească. Regina de monede este generoasă, pentru că are. Dacă nu ai, nu dai, dar dacă ai și poți, de ce să nu faci și tu un efort aici? Vedem că mentalul tău va începe să se gândească la soluții care sunt practice și care sunt pe placul celorlalte persoane. Foarte bine, racule, vedem că negociezi tu aici niște chestii cu alte persoane. Mai departe. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Leu, săptămâna 30 iunie, 6 iulie 2025. Lei, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un leu, energia curentă generală pentru această săptămână. Lei. Avem pentru voi lumea, o lecție învățată, un lucru dus până la capăt. Lumea ne arată un proiect împlinit. Lumea ne arată o cunună, o protecție. Lumea ne mai arată și lumea virtuală, internetul, cineva care poate comunică pe internet cu cineva sau muncește pe internet sau aplică pentru un job pe internet, tot ceea ce are de-a face cu lumea aceasta virtuală. Dar nu numai. Pentru alții este pur și simplu că ajungeți la capătul unui ciclu karmic din viața voastră cu o lecție învățată. Oare care este această lecție pe care în sfârșit ați reușit să o duceți până la capăt și veți spune: am reușit. Ce reușiți? Lumea. Este o arcană majoră care ți arată că ai trecut prin toate fazele până când ai ajuns la o fază finală și acum lucrul trebuie să ajungă la un apogeu în care tu să spui: iată că efortul meu a meritat. Lumea. Încheierea unor situații cu succes și cu o cunună. Poate să fie examene pentru unii dintre voi sau alte lucruri. Haideți să vedem ce vă provoacă pe voi să duceți până la sfârșit această chestiune și să vedeți că este completă. Ce vă provoacă? Pajul de monede. Pajul de monede este energia pe care o puneți de obicei la începutul unei chestiuni. Este o ofertă mică. Această ofertă mică pe care la un moment dat o primești ca și o încercare în viața ta atunci când cunoști pe cineva și te întrebi oare ce va fi, sau când primești o oportunitate în cariera ta și te întrebi oare cum voi face față acestui lucru,
sau poate este o chestiune de familie în care te gândești la niște proiecte și te întrebi oare vor duce undeva, vor fi ceilalți mulțumiți. Iată, aportul tău te provoacă aici. De unde ai pornit și unde ai ajuns? Pentru că se pare că ai pornit cu o ușoară nesiguranță sau poate altcineva cu care ai de-a face a avut nevoie de ajutor. Pajul de monede nu are experiență, nu are resursele necesare, dar are bunăvoință. Efortul pe care îl pui în această situație te provoacă. Bucuria cu care participi la această chestiune, nu numai tu, dar și celelalte persoane. Sau poate te provoacă o persoană aici care are nevoie de ajutor pentru ca aceste lucruri să ajungă la un apogeu cu o bucurie. Provocările sunt drumul pe care îl parcurge acest paj de monede de la oportunitatea care îi se oferă și până la această cunună. Iată, te vei întreba, poate pentru copiii tăi, dacă vor ajunge bine, sau poate o chestiune care ai investit-o, dacă va ajunge să ai un mare succes în această chestiune. A fost o provocare, dar se pare că succesul este. Succesul se vede, nu neapărat în această săptămână, dar în viitorul apropiat se vede un succes pentru voi. Lei, unde ați investit cândva și investiția voastră probabil că trebuie să crească, emoțional poate. În ce vă investiți energia, timpul, sentimentele, banii? Cum vă puteți păstra echilibru ca să ajungeți la această fază finală? Avem cavalerul de cupe. În iubire, probabil că se va cere foarte mult aici. Se va cere siguranță, se va cere bucurie, poate chiar o căsătorie pentru unii. Nu spunem la toată lumea, acum când toată lumea se căsătorește, dar este o săptămână în care vă veți gândi cu bucurie și cu iubire la o fază finală a unui proiect sau eveniment. Și această fază finală poate v-a fost teamă să vă gândiți la ea, dar ea vine de la sine. Vine ca parte a unei satisfacții emoționale. Dacă vă aduce o satisfacție emoțională, vi se spune investiți, aveți curajul, faceți propunerea, cereți rezultatul, spuneți-vă emoțiile, dar mai întâi acestea trebuie să vă facă pe voi fericiți. În felul acesta nu riscați niciodată. Dacă inima ta cere și investești în ceea ce îți cere inima, ți se spune că vei ajunge la capătul drumului cu o realizare. Dacă inima are teamă și spune nu știu cum o să fie, nu știu o să fac, să încerc, să nu încerc, să spun, să nu spun, vei avea poticniri. Dar dacă inima spune nici nu mă interesează dacă voi ajunge la capăt cu o bucurie, eu o fac pentru că îmi place mie, pentru că simt acest lucru, universul te va susține. Susține dorința inimii tale ca să poți să realizezi ceva cu această pasiune și această bucurie pe care o ai tu. Ceea ce investești trebuie să fie cu iubire. Și dacă investești în relație de iubire, vei ajunge departe. Inima ta ce spune? Avem pajul de spade și pajul de monede. Inima ta spune nu am încredere. Ce îmi spune că am zis aici să investesc cu inima și asta? Nu am încredere. Inima ta s-a mai ars aici și consider că riscă. Inima ta nu dorește să riște, este foarte lucidă, să spunem așa, și va fi pusă față în față cu sentimentele tale. Inima ta va trebui să treacă peste niște bariere care controlează aici, în inima ta. Sunt anumite concepte, anumite gânduri sau anumite chestiuni raționale care controlează inima și în această săptămână inima ta o să spună nu mă mai las controlată. O să vedem până la sfârșit dacă se va lăsa sau nu controlată inima, dar inima își cere drepturile. Vreau să ies din acest control mental și să-mi exprim cu libertate sentimentele. Dar cu cine ai de-a face? Ce sentimente trebuie să-ți exprimi cu libertate? Cine nu ți acceptă ție aceste sentimente? Mai vedem relații la distanță care sunt pe internet. Eu sunt împotriva acestor relații ca de obicei, dar în această perioadă cred că inima ta intră așa într-o, cum să spun, într-o grabă, că nu mai are răbdare cu aceste relații la distanță. Și de unde ai fost foarte îngăduitor, foarte curios, să comunici pe internet, să faci, să niciodată o să spui, da unde, cât să mai aștept?
Inima ta o să spună, stai bă fraților aici, că trebuie să ceri socoteală, trebuie să ceri niște răspunsuri. Deci cu relațiile acestea online, unde vi s-a luat așa inima pe sus, cu aceste relații, probabil că se trezește inima în această perioadă și o să ceară, bă, ăsta care ești cu relația virtuală, vino nene în carne și oase. Hai nene să venim împreună așa, să ne vedem unul cu altul, să vedem mai sunt aceleași sentimente. Cred că în relațiile virtuale veți cere niște socotele aici și veți cere să se facă ceva acolo. Dar nu toată lumea are relații virtuale, normal, am spus așa, poate la unii dintre voi. Cred că inima voastră cere dovada iubirii să se ajungă odată la un rezultat. Nu o să mai aibă răbdare și se grăbește inima voastră, dar vrea să ajungă, să vadă. S-a săturat inima, gata. Da, cum mai este sau nu este? Riscă sau nu riscă? Ia să vedem. Nu prea vrea să riște, cam vrea să știe la sigur, dar când inima se bagă acolo și apare acest cavaler de cupe, el are aripi la pălărie. Nu are răbdare să mai gândească cu rațiune. Vrea ce vrea inima. Numai că la voi este o chestiune în interiorul vostru, inima voastră critică aici, care chiar și atunci când vrei ceva apare mentalul și spune, stai bă puțin că nu o să-mi inhib această dorință pentru că trebuie să fiu rațional. Leul este întotdeauna, păstrează o rațiune în inima sa. Nu depășește aici, nu permite inimii să depășească. Însă, cred că mai degrabă leul dorește să aibă o siguranță emoțională într-o chestiune. Hai să vedem ce vă inspiră. Optul de cupe este o energie generală, ne-a mai căzut aproape la fiecare zodie, pe diverse poziții, ne cade optul de cupe, inima ta care cere dovada, până la urmă te inspiră să cauți și în altă parte. Decât să stai într-o chestiune care nu ți aduce această satisfacție, până la urmă cred că vei tresări așa cu mentalul tău și o să pui condiție finală. Ori e albă, ori e neagră, frate. Lumea, ce vă spuneam, că trebuie să se ajungă la sfârșitul unui ciclu în viața voastră și trebuie să aveți o realizare. Și dacă nu ai realizarea de aici, nu o să mai stai. Dacă nu ai realizarea din situația în care ești, vei cere socoteală, inima ta o va cere și dacă nu vei avea această cunună, te vei întoarce într-o altă direcție. Că nu o să mai stai. Dar dacă vei avea această cunună, iată cum ceea ce ai în urma ta aici ajunge la o chestiune completă. Vor începe să se nască alte dorințe. Deci și dacă rămâi și dacă pleci, în momentul în care se obține această cunună și sfârșitul unui ciclu karmic, cu înțelegerea unei chestiuni, vor apărea alte lucruri care te vor chema. Nu stai pe loc. Pasiunea ta merge înainte. Ceea ce nu-ți place este să stagnezi și nu vei permite stagnărilor să ia parte în viața ta, indiferent în ce situație tu dorești să fii liber. Am ajuns la apogeul și capătul unei chestiuni, mă bucur de acest lucru și acum încep să caut o altă chestiune care să mă entuziasmeze. Dorești foarte mult, leule, din punct de emoțional, trăiești pe picior mare și nu vei sta decât dacă ai o mare satisfacție. Iată un leu care își dorește foarte mult succese emoționale, pasiune, iubire. Ai și o inimă foarte analitică totuși. Ce ne spun ghizii spiritual? Wow, ce pretențios este leul și va face totul pentru a obține ceea ce dorește în această săptămână. Wow! Ghizii spirituali, pasiunea. Ghizii spirituali, știi ce spun? Merge înainte. Chiar dacă ești criticat, chiar dacă cineva nu dorește să țină pasul cu tine, nu te va opri. Leul are pană roșie la pălărie, este pe un cal învolburat și este îmbrăcat în roșu, pentru că va merge unde îl cheamă pasiunea. Nu numai că are pană roșie la pălărie, dar are și aripi. Zboară unde îl cheamă pasiunea. Zboară și nu va ține cont de nimic decât de iubirea și de pasiunea sa. Unde se duce leul, cu pasiune și cu iubire, va avea succes. Dar aici este o chestiune care vă inspiră, că dacă nu aveți succes într-o anumită direcție, veți schimba direcția, deci veți face orice. Fie că rămâneți aici, fie că schimbați direcția, ideea este că pasiunea vă îndeamnă pe voi să aveți un succes. Este o săptămână în care o să vă simțiți aici în apogeul vostru energetic, să spunem așa, și emoțional. Obțineți ceea ce doriți, lei, cu orice preț.
Dar ce ne spune mentalul vostru? Ce hotărâri veți lua? Rațional. Încă inima cam ascultă de mental, dar mentalul, pajul de bute. Bine, veți merge înainte, ni se spune, dar entuziasmul vostru nu va fi chiar așa debordant, ci veți îndrăzni. Avem 3 paji. Pajul de monede, care apare în provocările voastre. Pajul de monede, el este foarte binevoitor, investește energie, el se gândește la ce va fi, dar nu are o experiență foarte mare. Pajul de spade este în inima voastră și spune: nu mă interesează de ceea ce spun ceilalți, eu aici, ideile mele sunt cele pe care le voi hrăni. Și mentalul vostru avem pajul de bâte, care vine și spune: eu cad de acord cu voi și merg înainte și nu mă gândesc foarte mult la repercusiunile viitorului. De ce? Pentru că știu pe unde merg. Și știu de ce știu pe unde merg? Pentru că am pasiune. Pajul de bâte este pasiune. Pentru că ghizii spirituali, vă spun, mergi înainte și cu mai multă pasiune. Ei vă vor îndemna înainte. Voi o să fiți mai precauți. Dar cu toate acestea nu o să vă pese prea mult de repercusiuni sau de ceea ce spun alții, pentru că veți merge punct ochit, punct lovit. Mergeți la țintă, leule. Știi care este ținta ta și către ea vei merge. Așa mergi cu o inspirație fantastică. Și de ce? Că ghizii spirituali te vor îndemna. Uite, pe aici te cheamă pasiunea. Ia-o pe aici, ia-o pe acolo, ia-o pe aici. Și pe pasiunea ta vei merge până când vei ajunge să ai o bucurie. Mai departe. Următoarea zodie este zodia Fecioară. Săptămâna 30 iunie, 6 iulie. Fecioare, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte aspecte din horoscopul vostru, sau poate aveți de-a face cu o fecioară, trebuie să amestecăm foarte bine cărțile ca să se schimbe energia puțin. Ok? Energia voastră curentă generală pentru această săptămână avem pentru voi 6 de monede. Echilibrul dintre ceea ce dai și ceea ce primești într-o situație din viața sa. Viața ta, în momentul de față, poate că dai foarte mult și nu primești în schimb, sau poate doar primești și nu mai dorești să dai aici. 6 de monede mai reprezintă și banii. Dați sau primiți niște bani, se fac niște tranzacții, se pare, sau poate ajutați pe cineva, fecioare, în această săptămână. Personajul acesta care dă, vedem la cei care nu au, primește din partea Universului. Acolo unde dai, vei primi și mai mult. Cel care primește, dă mai departe și uite așa se produce această mișcare de energie. Dar la un moment dat te întrebi dacă tu dai și nu primești. Vezi? Că dacă dai, trebuie să primești. Ne arată 6 de monede. Dacă acest personaj doar dă și nu primește, îi se termină resursele. El trebuie să primească ca să poată să dea mai departe. Unde îți investești tu aceste resurse? Oare primești în schimb? Sau primești pe altă parte ca să poți să dai în continuare? Sau a venit momentul să te gândești la acest echilibru? Fecioară, este vorba despre banii tăi care trebuie cheltuiți cu măsură? Să nu cheltui mai mult decât ai, mai mult decât primești? Sau emoțiile tale, să nu investești, să dai mai multe emoții decât primești? Pentru că și acolo te poți epuiza. Sunt persoane care dau până la epuizare și emoții și apoi se trezesc că intră în depresie sau intră în panică. Echilibrul. Ce vă provoacă să vă gândiți la acest echilibru, fecioare? 8 de bâte, acțiunile. Se petrece foarte mult în viața voastră, cu viteză foarte mare, comunicare, mișcare, nu aveți timp să vă gândiți la anumite lucruri, sunteți luați ușor pe sus. 8 de bâte este cel care te împinge de la spate. Mergi înainte, fă, trebuie să faci. Se cere foarte mult, este viteza vieții în care uneori ignorăm să ne oprim puțin din această viteză și să ne gândim puțin la acest echilibru. Mergem și ajungem la burnout, cum se spune acum, adică mi-am epuizat aceste resurse. De ce?
Pentru că, iată, nu am ținut cont și m-a prins viteza. Să fac prea multe, poate că dați în prea multe părți. Optul de bâte ne arată bâtele care vin din toate direcțiile aici. Una vine de acolo, ia uitați-vă, din câte direcții. Una de aici, una de aici, una de aici, din toate, ia uite, de peste tot vin aceste bâte care o responsabilitate alta, iubire, job, familie, toate aceste bâte vin și vă împing. Și ce faceți voi? Păi trebuie să le fac pe toate, spune Fecioara. Ia să vedem. Cum vă puteți menține echilibru cu toate aceste acțiuni rapide și multiple care se pun și vă împing de la spate? Împărăteasa este stăpâna visteriei. Ea are grijă de ce aflați în împărăția sa să fie în abundență. Împărăteasa nu are voie să spună că nu are de unde să dea, pentru că este împărăteasă și trebuie să aibă. Și dacă nu are, găsește resurse. Și împărăteasă, nu te vei abține să mai dai, văd, pentru că ai responsabilități. O faci cu bucurie, cu iubire, cum face mama pentru copilul său. Îi dă indiferent că acest copil dă în schimb sau nu, pentru că investește în acest copil. Sau împărăteasa are grijă de cei din împărăția sa. Dacă acești oameni sunt săraci, trebuie să aibă ce mânca, trebuie să aibă haine. Că altfel împărăția, iată, nu este văzută bine. Împărăteasa este energia maternă, cea care dă necondiționat, dar dă pentru că are. La Fecioare se pare că vă veți asuma niște responsabilități atât cât le puteți duce. În momentul în care împărăteasa nu mai are, ea nu mai poate să dea, poziția sa de împărăteasă este în pericol. De ce? Că dacă o țară, da? O țară este săracă, indiferent ce se face în această țară, înseamnă că ceva nu funcționează. Atunci Fecioara va spune, atâta vreme cât am resurse, eu dau. Și înseamnă că lucrurile funcționează. Dar în momentul în care nu mai funcționează, atunci va trebui să deschizi bine ochii. Ca tu să-ți poți păstra echilibrul în aceste situații, vei da atâta vreme cât vei avea. În momentul când nu mai ai, trebuie să te oprești. Trebuie să te oprești și trebuie analizată structura acestei situații, ca într-o societate, ca într-o țară în care ceva nu merge, că nu mai sunt resurse. Poate că cei de la bază de aici care primesc resursele nu le folosesc cum trebuie. Cei care locuiesc în această împărăție nu trebuie să stea degeaba doar să primească de milă. Ei trebuie să facă ceva cu aceste resurse. Iar tu aici vei fi șef. Vei analiza unde se duc resursele tale, că ești împins de la spate să faci foarte multe și nu mai ai timp, dar tu vei spune, stai puțin că eu știu foarte bine unde se duc resursele mele. Sunt ele folosite cu folos sau sunt călcate în picioare și îmi pierd energia? Fecioare vei vedea și vei analiza aceste lucruri. Fie că sunt resurse emoționale sau materiale, trebuie să fii făcut ceva cu aceste resurse, pentru că altfel nu le mai dai. Dar ce spune inima ta? Că vedem că ești darnic, ai responsabilități, fie că ești femeie, fie că ești bărbat. Mai vedem pentru unii dintre voi un ajutor care vă vine de la o femeie, poate este mama voastră, poate este soția voastră, ea trebuie lăsată să conducă aici, pentru că iată menține abundența în această împărăție. Poate e o șefă. Ce spune inima voastră? Wow, marele preot! Marele preot și împărăteasa. Ele sunt mâna a doua ale împăratului. Mâna a doua, da? Deci împăratul, în mod normal, conduce împărăția, împărăteasa și marele preot sunt aici de desubt, ei șoșotesc între ei și iau decizii. Și apoi se duc la împărat și spun împăratului, îl influențează pe împărat, din umbră. Deci tu vei avea putere de decizie pentru alții. Tu vei lua hotărârile, tu vei face lucrurile să meargă, tu vei menține echilibru, vei alerga, dar ce-i cu tine, Fecioară, de ai toate aceste responsabilități pe tine? Ai putere aici. De ce să spunem? Ai și putere, ai și de unde. Dacă n-ai de unde, nu o să o faci. Ei iau decizia în stat unde se duc resursele, iar inima ta, atâta vreme cât aceste resurse sunt folosite cum trebuie, va da și va aprecia. Însă inima ta face lucru drept, marele preot cheamă la răspundere. Marele preot îi cheamă pe toți să vină, să se închine, să se încline și să spună ce au făcut, să se spovedească, fraților.
Așa va fi inima ta. Ia să vă chem eu acum pe voi aici să văd tu ce ai făcut pentru ceea ce primești, tu ce ai făcut cu resurse, tu ce ai făcut și inima ta va decide. Cui mai dai și cui mai dai, pentru că trebuie să existe supunere. Marele Preot impune. Da? El impune regula. Inima ta este cea care impune regula. Dacă tu te supui inimii mele, vei primi de la mine fabulos. Dacă nu te supui și nu faci ce trebuie, atunci să vedem, va spune fecioara. Dacă ești cu o fecioară, dă-te bine pe lângă ei, ascultă, îi spune ca ei și fă ca tine, numai spune-le ca ei să te ocrotească, te primească în abundența lor. Fie de ce natură este această abundență. Ce te inspiră, fecioară, să fii atât de autoritar și vei analiza lucrurile ca să înțelegi tu cine este drept și cine nu este drept. Ești un mare justițiar în inima ta. Wow! Ești aici la putere, tu, fecioară. Foarte bine până acum. Văd că conduci foarte bine. Ce te inspiră? Regele de monede. Wow! Abundență. Regele, împărăteasa și marele preot. Persoanele din conducere cu abundență care fac tot posibil să se păstreze legea, să se respecte abundența și lucrurile vor merge. Literă de lege vei fi în această săptămână și vei avea un mare succes. Ce te inspiră? Banul te inspiră în primul rând pentru că ai regele de monede. Dacă ești femeie, probabil că te inspiră să primești ajutorul și implicarea și susținerea unui bărbat sau unui partener de afaceri sau unui personaj din familia ta care poate și care, iată, are capacități deosebite. Parteneriatele te inspiră. Cu cine te faci partener? Este această persoană capabilă să țină pasul cu tine? Vine aici ca să ajute. Vei face contracte cu aceste persoane pe bani, dacă este cazul, nu toată lumea, sau pe relații. Cine te inspiră? Cel care se implică și care ajută și care este în această energie pe care tu o ai. Dacă tu ești femeie, ești la putere și te inspiră ca și bărbatul să vină aici și să pună umărul. Dacă tu ești bărbat, la fel, pe tine te inspiră puterea ta și cine este în subordinea ta. Dacă ești bărbat, este o femeie care merită sau este o situație care merită. Pentru că poți să dai foarte mult dacă merită. Iată, abundența te inspiră să menții această abundență cu strictețe, cu reguli foarte bine impuse. Abundență materială sau emoțională. Regulile sunt la fecioară în această săptămână, ce care va duce vouă un mare succes. Dar ce ne spun ghizii spirituali? Iată, trăiți o viață cu mare strictețe. Ce spun ghizii spirituali? 4 de cupe. Wow! Ghizii spirituali spun, este ok să spui nu lucrurile care te deranjează și care nu-ți plac. Este ok să fii mofturos. Este ok să dai o negație. Să accepti o negație. Dacă ceva nu-ți place, ne-am mai căzut și la alte zodii, am mai spus această explicație, este o analogie pe care o fac ca să înțelegeți mai bine. Mănânci o mâncare care nu-ți place și cum te simți? Trebuie să spui nu. Dacă cineva îți dă o mâncare, tu din politețe o iei, o mănânci, că să nu se simtă la prost și ție nu-ți place. Mai bine spui nu, mie nu-mi place această mâncare. Da? Nu-mi place. Exact ce vă spuneam. Nu-mi place această mâncare. Și atunci nu o mănânci și te vei simți tu mai bine. Chiar nu contează ce spune celălalt. Tu să te simți bine. Nu accepta lucrurile care nu-ți plac. Este ok să spui nu, să dai la o parte, ceea ce este prea mult, iarăși. Este prea mult. Cineva zice, hai mă, mai mănâncă, mai ia aici, ia, că uite, și tu de așa, parte de rușine, iei și mănânci prea mult și pământ ți-e rău. Nu, este prea mult, mulțumesc, n-am nevoie. Este ok să spui acest lucru. Învață să dai o negație. Învață să tranșezi cui oferi și cui nu-i oferi, ca să-ți fie ție bine. Dar oare ce va face mentalul fecioarei, care îl vedem că este foarte, foarte aici focusat pe reguli? Ce va face mentalul până la urmă? Va învăța să spună nu altor persoane? Bă, trebuie să te refuzi, că n-am ce să fac, că nu-mi convine ce îmi dai tu aici, nu-mi place. Ia să vedem. Ce face mentalul? Rege de cupe, wow, ce să mai...
Deci pe mentalul vostru veți fi îngăduitori, o să-i acceptați și pe cei care mai scârție așa, nu o să fiți foarte drastic, dar veți evolua foarte mult. Deci este o săptămână a evoluției, efectiv. Deci avem atât de puternice aceste arcane, fiți atenți aici, regele de monede, stăpânul banilor, regele de cupe, stăpânul emoțiilor, marele preot, cel care are putere și care menține regula, și împărăteasa, care vine și susține energia masculină. Wow! O săptămână excepțională la Fecioară. Puterea este de partea voastră. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Balanță, săptămâna 30 iunie, 6 iulie. Balanțe. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de a face cu o balanță, energia curentă generală pentru această perioadă, regele de monede, abundență, controlul financiar, controlul resurselor materiale. Regele de monede ne arată un personaj care se implică, care are grijă să fie bine, să fie stabilitate, să fie protecție, energie masculină la balanță. Dacă tu ești acest personaj masculin, iată, vei avea mare succes în afaceri sau în ceea ce privește investițiile tale materiale. Va trebui să le ții sub control. Banii sunt în mâna ta. Dacă ești femeie, ai pretenții de la un bărbat ca el să se implice. Nu numai că ai pretenții, dar poate că acest bărbat trebuie să se implice. A venit momentul ca el să arate ce poate, ca el să susțină. Oare se va ridica acest bărbat la așteptările tale dacă tu ești femeie? Acum și femei și bărbați, poate că e vorba de un alt personaj din viața voastră. El poate să fie un șef, poate să fie un patron, un tată, un frate, un vecin, poate să fie oricine. Acest personaj masculin trebuie să susțină o cauză. Cine este personajul? Ești tu? Este bărbatul din viața ta sau este altcineva cu care ai de-a face? În locul de muncă, într-o familie, într-o relație, într-o societate, într-un anturaj. Ce te provoacă să ai pretențiile acestea de la acest personaj sau ce te provoacă să dorești tu să susții o cauză? Avem 5-ul de cupe. Lucrurile care nu au mers, care au eșuat, poate nu neapărat din cauza ta, dar ți-au produs o tristețe. Și te gândești poate că ar fi putut să fie făcut mai mult în acele situații. De ce nu am văzut? De ce nu am făcut? Îmi pare rău. De data aceasta nu voi lăsa aceste lucruri să se producă la fel. Iată, personajul se uită la cupele răsturnate și nu-i convine acest lucru. Se gândește, aș putea să mă întorc la 180 de grade și să văd bucuriile din viața mea. Cu toate acestea n-am văzut drumul care ducea către succes, iată, s-a aflat în spatele meu. Voi vedea oare de data aceasta? Să evit această dezamăgire pe care am mai avut-o în viața mea? Sau poate cineva vă spune, uite ce ai făcut aici, uite ce nu a mers, uite cum lucrurile s-au împotmolit. Ce vom face în această situație? Vom repeta greșelile? Ia să vedem ce trebuie să faceți pentru a vă menține echilibrul în fața acestor chestiuni din trecutul vostru care vă trag înapoi emoțional, vă atrag atenția să analizați niște lucruri care v-au adus o tristețe, dar oarecum vă puteți ridica. Balanțe. 7 de cupe. Va trebui să analizați aceste chestiuni emoționale, chiar dacă nu vă plac, sunteți inspirați să o faceți pentru că trebuie să înțelegeți un pic mai bine ce s-a întâmplat. Dacă e vorba de relații, emoțiile sunt multiple. Iată, avem din fiecare cupă emoțională iese câte o surpriză. Iar personajul se uită în acest nor de unde vin aceste emoții și spun, vai, dar câte sunt. Să analizez și aia, și aia, și aia, ca să înțeleg pe ansamblu o situație foarte complexă.
Ceea ce vă inspiră este să înțelegeți situațiile de o complexitate deosebită pe care nu le-ați înțeles în trecutul vostru. De ce? Pentru că iată o implicare și o protecție și a te simți în siguranță înseamnă până la urmă a înțelege situația în care ești. Ea trebuie analizată pe toate părțile, iar uneori poate să fie dificil. Vei fi inspirat, fără teamă, să analizezi. Există oare aici niște temeri? Există oare niște pericole? Ia să vedem. Omul nu se uită, are pretenția ca celălalt să facă, să dreagă, să fie sub control, dar nu se uită, nu analizează cât de greu este, cât de complex este. Nu numai în relații, și în afaceri. Sunt pretenții să avem, să ajungem la succes, dar până acolo drumul este lung. Reacțiile voastre vor fi multiple pe parcursul acestui drum și va trebui să aveți atenție mare la aceste reacții emoționale. Dar ce spune inima? Te veți fi provocați aici, emoțional, să vedeți niște lucruri, că n-ați vrut să le vedeți. Regina de bâte, inima spune, veniți încoace că vă descalți acum și vă întorc pe toate părțile. Regina de bâte spune, sunt pregătită să înțeleg, vreau să înțeleg și cele bune și cele rele. Ea poartă la picioarele sale pisica neagră. Nu-mi este teamă să văd adevărul și lucrurile ascunse și lucrurile întunecate le voi scoate la iveală și le voi întoarce să le văd pe față. Un mare curaj aveți în inima voastră, deoarece inima voastră își dorește pasiune. Dacă sunteți femeie, nu o să vă fie teamă. Hai bă să-i spun la bărbatul ăsta tot ce am pe inimă. Wow! El va înțelege oare? Că tu ești bărbat, în inima ta ai o femeie pasională. Pentru ce te lupți? Este această femeie. Dar ea nu poți, că n-ai cum să te lupți pentru ea, că îți provoacă niște emoții, că fără aceste emoții și dacă sunt bune și dacă sunt rele, nu poți să trăiești. Și atunci o să trebuiască tu să te uiți să o înțelegi pe această femeie ca să o poți suporta și să te poți implica cu ea aici. Este foarte complexă această femeie dacă tu ești bărbat. Dar dacă tu ești femeie, acea femeie complexă și pasională, ești chiar tu. Nu te oprește nimeni și nimic, femeie balanță. Iar bărbatul balanță o susține pentru că o iubește. Altfel n-ar susține-o. Ia să vedem. Ce vă inspiră, balanță? Să mergeți până la final cu această protecție și cu această implicare, chiar dacă lucrurile sunt dificile. Ce vă inspiră? 9 de cupe. Wow! Le veți studia, dar și când le veți înțelege, ia uite cum le aliniați deasupra capului vostru, că vă ușurați. O să spuneți, asta a fost. Păi hai că a fost ușor. Satisfacția emoțională vă inspiră. Ceea ce a fost în umbră, necunoscut, teamă de a analiza, vă inspiră foarte mult, pentru că veți înțelege tot în această săptămână. Și o să spuneți, sunt mândru de mine, eu sunt bine, bă, frate. Toate pericolele le-am văzut, toate chestiunile ascunse le-am bâșbâit aici, le înțeleg acum, nu mai mi-e teamă de nimica. Dacă sunt aici într-o situație, sunt pentru că așa doresc eu. Din plăcere, veți rămâne în situațiile care vă aduc satisfacție, că altfel nu ați sta acolo. Și veți încerca să scăpați de temeri. În relații, la locul de muncă, situații de familie, de societate, orice, ceea ce v-a deranjat emoțional se pare că intră în atenția voastră și va fi despicat firul în 4 și nimic nu vă scapă din atenție. Ce ne spun ghizii spirituali de curajul vostru? Ia să vedem. 4 de bâte. Stabilitate este ceea ce cauți. Se spun ghizii spirituali, dacă te simți în siguranță, ei te vor susține. Dacă nu te simți în siguranță, probabil că îți vor arăta calea pe care trebuie să o iei. Siguranța, nu numai a ta, dar și a celorlalți, este ceea ce tu trebuie să înțelegi. Mulți dintre noi vrem să fim noi în siguranță sau alții vor ca să fie celălalt în siguranță. Ideea este, vă spun ghizii spirituali, ca toți implicați în această situație să se afle sub același acoperiș în siguranță. Când vei înțelege această complexitate, pentru că ai tendința să te bucuri aici,
Te bucuri foarte mult, dar trebuie să ții cont de bucuria celuilalt. Trebuie să ții cont de partenerul cu care ești băgat în această afacere, în această iubire, în această situație de viață. Dacă ambii sunt la adăpost, lucrurile vor merge și mai bine. Ambii trebuie să fie mulțumiți, vă spun ghizii spirituali, ca lucrurile să dureze. Ce ne spune mentalul? Vă vedem foarte pasionali, analitici, determinați. Ce ne spune mentalul? Puterea, forța. Nu vă veți lăsa. Voi, bineînțeles că mental, fie că sunteți femei sau bărbați, trebuie să dominați, că sunteți balanțe, n-aveți cum. Veți domina mental, dar veți domina cu blândețe. Celălalt, ca să se supună și să vă asculte, va trebui să-i dominați cu iubire și ei se vor supune, ne spune tarotul. Și asta a fost. Următoarea zodie pentru care citim în continuare este zodia Scorpion. Săptămâna 30 iunie, 6 iulie. Scorpionii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau poate aveți de-a face cu un scorpion. Energia curentă generală pentru această săptămână este 6 de bâte, o victorie care se dorește obținută cu orice preț. Dar de ce? Trebuie să ieșiți la suprafață dintr-o situație victorioși. Trebuie să aduceți o coroană pe capul vostru, dar și în vârful acestei bâte. Trebuie să primiți o apreciere de la cei din jurul vostru, aplauze, să vi se spună bravo, uite ce măreț ești. Parcă doriți ca lumea să vadă efortul vostru. Doriți să vi se dea o medalie, o chestiune de merit. Unii dintre voi poate vă doriți o mărire de salariu, alții vă doriți într-o relație să fiți adulați, să fiți în centrul atenției. Știi cum este într-o relație, tu îl ridici pe celălalt în slăvi, dar a venit momentul să fii și tu ridicat în slăvi. De ce? Scorpionule, te-ai săturat să mai trăiești în obscuritate. A venit momentul tău să strălucești, te întorci acasă cu o victorie, să primești aplauzele. Da, Scorpionul este pe scena vieții sale actorul principal și iată, toată lumea îl vede și îl apreciază. Este o energie, este o ambiție pentru unii să vi se dea dreptate, să vi se spună, da mă, așa este ca tine, bravo, uite cum ai făcut. Este pentru alții din ambiție, este pentru alții din teamă. Poate că ți este teamă de eșec și vrei ca ceilalți să spună, să te încurajeze, hai că ești bun, hai că poți, hai că ești cel mai tare. Sau poate că, pur și simplu, ai dat prea mult altora și i-ai pus pe alții înaintea ta și a trebuit ca alții să fie mai presus decât tine și a venit momentul acum să spui, lasă alții, că acum este momentul meu să mă ridic deasupra. Oricum, ești în centrul atenției, Scorpionule, pentru ceva în această săptămână tu. Ce vă provoacă să aveți această victorie cu orice preț? Este o victorie de scurtă durată, poate la unii de lungă durată, dar este o victorie. Ce vă provoacă? Pajul de cupe. Pajul de cupe aici este foarte alunecos emoțional, va spune ceea ce vrei să auzi, se va băga pe sub pielea ta, va fi mângâios, va fi alunecos. Ce are pajul de cupe în această cupă? Este un peștișor. Este peștișorul de aur care împlinește orice dorință, promisiunile. Promisiunile care se fac aici, oare puteți avea încredere în ele? Cineva îți spune ce vrei să auzi, dar tu nu mai ții cont de aceste lucruri. Acum cer dovada. Trebuie să fii victorios. Nu mai ții cont de lucrurile superficiale. Dacă ți s-a promis o chestiune și nu s-a ținut de cuvânt persoana, poate tu ai făcut niște promisiuni care nu merg unde trebuie, te-ai săturat să mai aștepți. Tu trebuie să vezi dovada, trebuie să vezi rezultatul promisiunilor. Dacă nu vii acasă cu această coroană, degeaba. N-ai să mai stai. Pajul de cupe spune, hai mai stai, lasă, mai acordă timp, să vezi că o să avem succes, o să fie bine, stai așa puțin să te mai vrăjesc. Și
Și Scorpionul spune, care-i treaba? Să mai stau să mai mă vrăjești? Păi nu mai am timp. Știi? A venit momentul ca eu să fiu deasupra, să strălucesc și acum tu trebuie să te supui. Scorpionul nu mai acceptă superficialități, jumătăți de măsură, nu mai acceptă aceste lucruri. Ori ești așa cum trebuie, ori dacă nu, nu știu dacă se va compromite. Nu cred. Dacă vrei să te dai bine pe lângă un Scorpion, acordă-i măreția, aplaudă-l, spune-i ce bun este, ce frumos și cum face. Se pare că este și o provocare ca să fie Scorpionul mulțumit, poate că trebuie în această perioadă să-i cânți în strună, că îl va măguli acest lucru, dar Scorpionul dorește recunoaștere de sine. Nu stau aici dacă pierd, îți va spune. Trebuie să am o victorie. N-am să stau să-mi pierd energia și să plec de aici cu nimic, sub nicio formă. Că este iubire, că este loc de muncă, nu îmi dau energia decât dacă eu mă întorc de acolo cu o victorie. Hai să vedem ce trebuie să faceți ca să obțineți această victorie. Apele sunt așa, cam tulburi, cam mișcătoare, pajul de cupe cam tremură pe aici, nu este chiar atât de, cum să spun, nu are atât de multă încredere în sine cât să aibă o victorie. El este așa, cum să spun, fără experiență. Ca să aveți o victorie aici, oare... Wow! Avem un mesaj care sparge citirea, nu este răspunsul la victorie, ci una sau mai multe persoane care urmăresc aici au o problemă foarte urgentă, de aceea spargem citirea pentru a da răspunsul. Dacă este pentru tine, scrie în comentariu. Eu ți-am spart tălmăcirea camizea. Personajul care trece printr-o trădare. Vreau o victorie cu orice preț, dar este trădare aici. Cine are o victorie cu orice preț trebuie să trădeze. Dar de ce? Ești trădat de cineva? Și vrei revanșa acum? Pentru ce cauți revanșa? De ce? Cineva caută să se revanșeze pentru o trădare. Tu ai fost trădat sau tu ai trădat pe cineva? Pentru tine este mesajul. Magicianul. Magicianul îți arată să nu te mai uiți la ceea ce a fost, ci să iei ceea ce ai învățat de aici să mergi înainte, pentru că ți se arată un nou drum înaintea ta și dacă te uiți în urma ta, te vei împiedica și nu vei vedea calea. Nu te mai uita la această trădare, nu mai faci aceste judecări pe care le faci, cine a greșit, cum a greșit, ci mergi înainte. Ia ceea ce este al tău în această situație și mergi înainte. Uite că acest personaj se cam uită în urmă. Iar magicianul spune, hello, aici sunt, schimbă-ți orientarea și uită-te înainte, nu te uita în urmă. Bun, scorpionii, am văzut cum vă doriți o victorie și cum nu vă veți mai pierde energia în chestiunile superficiale. Cum vă puteți echilibra în această situație? Wow, regele de monede. Situația care este bine înfiptă aici cu maturitate și cu abundență și cu implicare. Pentru ca să existe această victorie trebuie depus un efort, dar efortul nu o să fie depus în situațiile care scârție. Efortul o să fie depus în situațiile care arată că investiția este bine făcută. Nu poți să ai o victorie rapidă peste noapte, o victorie în care să nu te impui, o victorie în care să nu depui energie, ci vei avea o victorie, iată, prin muncă. Regele de monede este cel care își asumă această victorie, dar el nu se dă la o parte de la muncă, de la investiții făcute foarte amănunțit, studiate, fie că sunt ele emoționale sau materiale. El investește în chestiune doar care merită, că este rege de monede, ține resursele în mâinile sale. Victoria trebuie muncită, trebuie studiată, trebuie cu experiență, nu pe grabă, nu precum pajul de cupe care este alunecos și spune mă bag și eu aici că poate câștig ceva, ci mă bag aici cu toată responsabilitatea. Că te bagi cu responsabilitate și ești foarte atent la ceea ce se întâmplă, s-ar putea să ai o victorie. Dar nu o vei avea peste noapte și nu o vei avea pe nemerit și nu o vei avea cu persoane care nu se implică, ci numai cu persoanele care se implică, care participă, care te susțin și pe care le susții. În afaceri, succesul vostru reprezintă atenția și experiența cu care investiți resursa materială. Țineți minte acest lucru. Regele de monede nu face investiții aiurea,
ci ele sunt foarte studiate. Regele de monede este cel mai complex personaj al tarotului când vine vorba despre resursele materiale, bani. El știe ce să facă și când să facă cu această resursă. Vă inspiră pe voi material aici, investiție din care veți avea un succes. Iată, foarte frumos pentru investiții materiale. Iar în iubire vă inspiră implicarea personajelor. Am succes, acum cuceresc pe cineva și pe ce fac. Nu asta nu o să vă inspire. Vă inspiră pe lungă durată implicarea. Deși unii dintre voi veți putea să cuceriți prin impresia pe care o faceți. Dați impresia că aveți bani. O să cuceriți pe cine vreți. Uite că v-am spus o șmecherie. Deci bărbat, vrei să cucerești o femeie? Lasă-te cu vorbele frumoase, arată-i că ai bani și o să o cucerești. Asta este, asta vedem. Scorpionul, ce este în inima ta? Vedem că ești foarte stăpân pe tine. În inima ta, asul de cupe, wow! Asul de cupe este iubirea, este emoția care se deschide și dă pe din afară în inima ta. Succesul tău îți va aduce o mare bucurie. Bucură-te acum, că este momentul în această săptămână să lași inima să dea pe din afară. Îndrăgostește-te, bucură-te de resursa materială, de ceea ce îți cumperi, de ceea ce cheltui, de persoanele cu care ieși. Bucură-te de tratamentul bun, dacă îți oferă un tratament bun persoana. Ești cu cineva și îți cumpără ceva, bucură-te de acel lucru. De multe ori oamenii nu se mai bucură. Se gândesc, aoleu, cum să primesc, aoleu, cum să fac eu? Fă cadoul acela, primește cadoul acela. Oferă și primește lucrurile și apreciază. Dacă cineva îți face un cadou sau o binecuvântare în această săptămână, ridică-l în slăvi, spune-i, wow, ce lucru ai făcut pentru mine. De ce vă spun aceste lucruri? Pentru că inima voastră se va bucura și se va umple de energia asului de cupe, care aduce o vindecare pe inima voastră. Nu trebuie să fii superficial precum Pajul de cupe, care spune cuvinte doar așa ca să le spună. Spuneți-le din inimă cu apreciere, să vezi ce greu o să atârne aceste cuvinte. Iubirea, cu implicare, cu succes, de scurtă durată, de lungă durată, dar este iubire și este succes și este acolo pentru voi. În carne și oase, nu pe online. Ale online nu merg. Regele de monede nu-ți vine pe online, îți vine în carne și oase. Și atunci apare iubirea. Cineva cucerește pe cineva aici, în această săptămână, dar cucerește pe bune. Dacă tu ești deja cucerit, poate că relația ta va trebui să investească mai mult aici în ceea ce se face în această relație. Trebuie să recunoști meritele partenerului tău de viață, ceea ce face bine. Aplaudă-l, ridică-l în slăvi. Dacă îl critici mereu, nu mai crește. Dacă îi spui ce face bine, poate că se va deschide și va face mai mult. Inima ta va primi o mare, mare deschidere, Scorpionule. Ce te provoacă? Și am văzut că te provoacă superficialitatea, să nu mai fii superficial, dar ce te inspiră? Marea Preoteasă, sincronicitățile, intuiția. Se deschide voalul Marii Preotese, se dă la o parte și mentalul tău comunică cu lumea de dincolo. Primește visele premonitorii, mesajele subliminale. Câți nu vedeți aceste cifre, aceste mesaje și vă întrebați oare ce înseamnă ele? Marea Preoteasă vă va face să vedeți și mai mult în această săptămână. Ceva care este pe placul inimii voastre. Vă va duce acolo în acea lume a dorințelor, care o să spuneți ce se întâmplă cu mine, că simt. Mulți oameni vin și în citirile personale și spun simt atât de mult că nu știu dacă sunt nebun sau este adevărat. Marea Preoteasă te va face să simți. Și nu ești nebun. Este adevărat ce vei simți în această săptămână. Dar ce ne spun ghizii spirituali? Scorpionii. Ghizii spirituali îți spun 5 de cupe. A venit momentul să te întorci la 180 de grade, să întorci spatele lucrurilor care te-au deranjat și asupra cărora ai avut atenția ta. Și a venit momentul să te schimbi. Îți mai spun ghizii spirituali, dacă ceva nu merge în viața ta, în loc să stai să plângi după lucrurile care nu merg, schimbă-te, schimbă-ți perspectiva, uită-te în alte direcții, întoarce-te la 180 de grade, ia aceste cupe pline care sunt în spatele tău, treci podul acesta al emoțiilor, pentru că în depărtare se află castelul. Ce înseamnă a trece podul emoțiilor?
Înseamnă a mai lăsa la o parte ușor și din orgoliile și ambițiile tale. Vedem că ai o mare ambiție de victorie în această săptămână, dar uneori, îți spun ghizii spirituali, dacă ceva te blochează și nu poți să ai o victorie, poate că trebuie să te întorci într-o altă direcție, pentru că drumul îți va fi mai ușor așa. Hai să vedem ce va face mentalul vostru. Va accepta aceste sfaturi? Scorpionii. Împăratul. Mentalul vostru acceptă numai ceea ce vă aduce succesul. Da, veți accepta aceste sfaturi dacă vă aduc o măreție. Regele de monede și împăratul, energie masculină, care nu se va lăsa aici decât dacă este ca el. Cine este bărbatul din viața ta? Acordă-i, ridică-l în slăvi, laudă-l, fă-l să se simtă puternic, fă-l să se simtă aici în energia sa masculină și îți va oferi iubire. Trebuie să te bagi pe sub pielea lui ușor, pajul de cupeni arată, trebuie să te bagi pe sub pielea lui. Dar, cum îți spun ghizii spirituali, în loc să te concentrezi pe lucruri care nu merg, a-l critica sau a avea niște așteptări, întoarce-te și concentrează-te pe lucruri care merg. Însă mentalul tău o să spună, păi ceea ce merge este să-l ridic în slăb pe acest personaj și să spun că totul este ca el și că are dreptate. Spune-i, uneori îi spui, însă Marea Preoteasă spune că intuiția ta și ceea ce se ascunde în interiorul tău o face pentru că există un beneficiu acolo. Nu o face degeaba. O face pentru că acest personaj are nevoie să audă aceste laude ca să-și deschidă inima. Că tu ești acest personaj, poate că tu trebuie să te bucuri de măreția ta. Cum să mă bucur eu de măreția mea? Vai, dar eu nu sunt așa de bun și așa de măreț. Eu nu știu dacă sunt apreciat. Marea Preoteasă spune, simte-te cel mai tare bărbat, cel mai bun, cel mai apreciat. De ce? Pentru că probabil că vei avea și o victorie dacă faci acest lucru. Și asta a fost pentru Scorpioni. Mai departe, următoarea zodie pentru care citim este zodia Săgetător. Săptămâna 30 iunie, 6 iulie 2025. Săgetătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru, sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un săgetător. Energia curentă generală este 6 de monede, au mai căzut și la alte zodii. Urmăriți și pe unde mai aveți aspecte din horoscopul vostru ca să primiți mesaje. 6 de monede reprezintă echilibrul dintre ceea ce dăm și ceea ce primim. Oare dai prea mult și nu primești în schimb? Sau poate doar primești și te-ai săturat să mai dai? Poate nu mai vrei să dai, să te implici într-o anumită chestiune. Mai reprezintă și datoriile materiale. Trebuie să ai în mare grijă cum îți folosești resursa materială, să nu cheltui mai mult decât ai, deci cheltui atât cât îți permiți în această perioadă ca să se producă un echilibru. Vedem personajul acesta care dă celor care nu au, dar el primește din energia universală. Atâta vreme cât există un schimb de energie, dai mai departe pentru că primești la rândul tău și ai de unde să dai. În momentul în care nu mai primești și începi și dai și nu mai primești și se epuizează resursele. De aceea de multe ori în iubire dăm până când ne epuizăm și de ce ne epuizăm și intrăm într-o depresie? Înseamnă că nu primești în schimb în aceeași măsură sau că nu primești atât de ajuns încât tu să mai poți să continui și apar blocajele, apare anxietatea la un loc de muncă, iarăși poate că tu dai foarte mult și nu primești resursa materială ca să poți să ai o viață cât de cât plină de abundență și nu de griji, atunci obosești pentru că muncești mai mult, muncești peste program, muncești zi și noapte, te străduiești mai mult pentru că nu ți ajunge resursa, iarăși se produce un dezechilibru. Deci atenția voastră la săgetători este ce dai și ce primești emoțional, material sau depinde cu ce situație aveți de a face, pentru fiecare va fi diferit. Ce te provoacă să păstrezi și să menții acest echilibru? Regia de spade. Regia de spade este o atitudine critică, ea impune, ea nu înțelege emoțional prea mult aici,
lucrurile care ți se impun. Datoria ta să dai, datoria ta să faci. Și dacă nu faci, nu ești bun. Și dacă n-ai dat destul, ești criticat. Te provoacă aceste lucruri. Dar oare este menită Regina de Spade să-ți impună ție ce să faci și tu trebuie să asculți de ea? Regina de Spade este personajul care cere foarte mult, este detașată emoțional, dar mai este și foarte critică, adică vorbește rău, este agresivă în comunicare dacă nu este mulțumită. Cineva văd care îți arată și cu mâna așa, hai că n-ai făcut bine, ce faci aici? Trebuie să faci mai mult, mai repede. Am pretenții, ea are niște pretenții aici. Dar oare trebuie să te supui aceste Regine de Spade? Sau poate trebuie să fii tu în energia Reginei de Spade, să ai pretenții dacă tu dai foarte mult și nu ți le în schimb. Bă, stai puțin, ce ți-am dat eu aici? Eu ce primesc în schimb? Ce am la afacerea asta? Deci ea poate să meargă în ambele direcții. Regina de Spade poate să fie persoana care îți cere ție sau poate să reprezinte energia ta care trebuie să ceri tu dacă dai prea mult. Da? Haideți să vedem. Ce te poate echilibra în această situație, Săgetătorule? Nouăle de cupe, iarăși o energie colectivă în această săptămână, satisfacția ta personală. Mă, tu trebuie să fii cu cupele pline. Nu trebuie să te intereseze de alții. Uite, știi care e treaba? Ăsta dacă are cupele pline, ia uite-l, ăsta o să dea. Dar dacă lui îi lipsește, nu o să mai dea. Ceea ce te inspiră pe tine este ca tu să ai de unde, să ai abundență. Nouăle de cupe este o abundență, mai ales în emoții. Tu dai emoții dacă tu ești fericit, dar dacă nu ești fericit, ce dai? Ca să poți să oferi fericirea, în primul rând trebuie tu să fii motivat emoțional ca să poți să oferi altora. Ceea ce te inspiră este satisfacția ta personală, care este pe primul plan. Nu este pe primul plan satisfacția celuilalt. De multe ori în relații, la muncă, trebuie să-i satisfacem pe ceilalți. Să satisfacem clientul, să satisfacem partenerul de viață, dar unde este satisfacția noastră? Acest lucru trebuie să-l ai în vedere ca să rămâi în echilibru. Da? Să ai în vedere unde este satisfacția ta. Ca tu să poți să muncești cu bucurie, să satisfaci clienții la locul de muncă, trebuie să vii aici cu inima deschisă că primești o recompensă pentru asta. Dar de multe ori ni se spune, datoria ta e să faci aceste lucruri și salariul este mai mic, acolo nu primești că nu ești bun. Nu o să mai fii nici tu inspirat să faci lucruri bune dacă nu primești. La fel și în iubire. Satisfacția personală. Dar inima ta ce spune, Săgetătorule? Temperanța. Vedeți? Temperanța dorește să mențină acest echilibru. Este îngerul temperanței care spune, Domne, mă sacrific, mă compromit, fac ce vrei tu să fac aici la locul de muncă, ne compromitem. Da? Trebuie să facem anumite lucruri, că trebuie să urmăm politica companiei. Poate nu ne convine neapărat ce facem, dar facem pentru că e datoria noastră și primim în schimb bani. E bine, inima ta spune, bă, dacă eu sunt mulțumit cu ceea ce primesc, eu mă compromit aici ca să fie totul bine. Și în relații. Dacă mă lași și pe mine să fac plăcerile mele și care sunt, eu stau aici în această relație, dar în momentul în care vin și se aduc critici, se impun condiții, pe nedrept, este agresivitate în comunicare, Săgetătorul o să se uite și o să spună, bă, dar satisfacția mea de unde vine aici? Ia să văd eu de unde vine satisfacția mea și dacă ai o satisfacție, te vei ajusta cu energia ta, inima ta va lăsa de la ea ca să fie totul bine. Dacă nu ai o satisfacție, inima ta caută echilibru. Cei care aveți de-a face cu un săgetător, dacă vreți să vă fie bine, oferiți și săgetătorului ceva în schimb. Și atunci va face orice pentru voi. Ce vă inspiră, săgetători, în această săptămână? Wow, Regina de Monede, siguranța materială, abundența. Unde este abundența din viața voastră, acolo vă inspiră. Dacă este abundență și aveți resurse, faceți orice. Regina de Monede este cea care susține, este cea practică, care se descurcă în orice situație. Este cea care dorește bunăstarea. Este regina pământului, energia de pământ, a fructelor, a mâncării, a hainelor, a tot ceea ce aduce această abundență, de ca noi venim pe pământ și ca să ne bucurăm de iubire, dar venim să ne bucurăm și de o abundență materială. Și
Știți cum este? Dragostea trece prin stomac în această săptămână. Dacă stomacul este plin, dacă haina este de calitate, dacă ne bucurăm de lucruri frumoase, suntem fericiți și stăm acolo și oferim iubire. Dar numai că v-ați săturat să vă sacrificați în sărăcie sau în lipsuri sau asta numai ca să fie bine altora. Inima voastră dorește aici o temperanță, adică totul să fie cu temperanță. Și eu muncesc și mă implic, dar asta este. Trebuie să am și eu un beneficiu. Trebuie să mă bucur și eu de ceva. Și o să vă bucurați voi de abundență în această săptămână. Abundența va aduce o mare bucurie. Dar ce ne spun ghizii spirituali? Este ok să fim materialiști? Că mulți spun, vai, dar de ce să mă ocup eu de abundență materială? Eu nu vreau asta, eu vreau iubire. În săptămâna asta cred că ar trebui să vă bucurați de abundență, pentru că și pentru asta venim pe acest pământ. Dacă avem de toate, avem timp pentru iubire. Dacă suntem în lipsuri, iubirea suferă. Ce spun ghizii spirituali? Ia să vedem. Sunt de acord? Optul de cupe. Optul de cupe îți arată că poți mai mult și meriți mai mult. Dacă ceva nu te satisface, îndrăznește. Există oportunități pentru mai bine. Unde te cheamă pasiunea? Dacă te afli într-o situație care nu-ți mai oferă, avem optul de cupe, lipsește ceva aici, ocupă, iată, lipsește. O perioadă ai fost bine aici, ai avut un beneficiu, dar îți dorești mai mult. Dacă lucrurile sunt plafonate și nu mai cresc, există alte oportunități pentru tine. Dacă nu vrei să pleci dintr-o situație, nu trebuie să pleci fizic peste noapte, să-ți lași serviciu sau să-ți lași familia. Trebuie să începi să dorești mai mult pentru tine. Pentru că din dorințele tale, Universul îți răspunde. Tu pui o dorință și Universul îți răspunde și pe urmă spui, păi nu mi-a răspuns Universul. Pentru că ți-e teamă de această dorință. De aceea Universul nu-ți răspunde. Ghizii spirituali îți spun, noi vedem dorințele tale. Noi vedem cu cât entuziasm tu pui această dorință. Dar dacă tu pui această dorință că vrei mai mulți bani sau că vrei mai multă iubire și ți-e teamă de această dorință, da, vreau mai mulți bani, dar nu pot, dar ăla nu are, dar ăla nu face. Vreau mai mulți bani, știi de ce? Că îmi plac banii. Sau vreau mai multă iubire. Să mă bucur să împărtășesc această iubire. Vrea această dorință, trebuie să o pui fără condiții. Doar trebuie să ceri. Și ghizii spirituali te vor ghida în direcția în care trebuie să mergi. Pentru că tu meriți mai mult, iată. Optul de cupe ne arată aici că îți lipsește o cupă și pleci în căutarea ei. Ghizii spirituali te vor ghida să o găsești aici, ai cele 9 cupe, ai găsit-o. Ce frumos! Dar ce va face mentalul? Va asculta să ceară fără condiții, să ceară abundență, să ceară ce își dorește inima. Va asculta mentalul, o va face. 9 de bâte, mentalul va spune, nu prea cred aceste lucruri, fără efort nu primești nimic. Este un concept, da, va trebui să te zbați, va trebui să te lupți, dar îndrăznește și cere. Și apoi du-te și luptă-te și caută acele lucruri. Le vei obține prin munca ta, dar munca ta va fi mai ușoară, nu trebuie să suferi. Dacă tu ceri cu inima și cu sufletul, ghizii spirituali te vor ajuta și îți vor da putere. Mentalul tău are conceptul că nu primește nimic fără luptă. Luptă-te, luptă-te, dar te vei lupta cu folos, îți spun ghizii spirituali. Mai departe, să vedem. Opa! Următoarea zodie pentru care citim este zodia Capricorn. Capricornii, săptămâna 30 iunie, 6 iulie. Cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru sau urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Capricorn. Energia curentă generală pentru voi în această săptămână este spânzuratul. Un Capricorn care se oprește din tumultul vieții pentru a reflecta asupra unei situații. Este o situație emoțională, financiară sau de altă natură în viața voastră, are nevoie de atenție. Și nu puteți acorda atenția decât dacă vă opriți din ceea ce faceți și priviți ușor lucrurile invers. Trebuie să se producă o schimbare a percepției voastre, care poate uneori nu doriți să o faceți. Sunteți încăpățânați, cum eu să-mi schimb eu modul de gândire sau ceea ce simt, să încerc să văd lucrurile invers, nu prea pot să fac acest lucru.
În această săptămână veți încerca. De ce? Pentru că spânzuratul vă invită să reflectați. Vă invită să vă opriți din tumultul vieții, să atârnați ușor într-o chestiune și să mai vedeți și din punct de vedere invers ceea ce se întâmplă aici. Dacă este vorba despre o iubire, poate trebuie să priviți și ce spune celălalt. Dacă e vorba de o situație materială, poate trebuie să analizați un pic mai mult această situație. Oprește-te, ia un minut de răgaz și schimbă-ți perspectiva ca să vezi cum arată. Spânzuratul nu face o acțiune. Până să facă această acțiune, el vede lucrurile pe toate părțile, le analizează din toate direcțiile și se va elibera din această poziție atunci când mentalul său este, iată, luminat. El se poate elibera oricând. Este îmbrăcat ca un acrobat, dacă vedeți, costumul său, are acești pantaloni roșii, are papuci de balerini. El se poate elibera de aici, dar nu dorește. Dorește să se lumineze mai întâi și apoi se va elibera. Spiritual veți fi. Spânzuratul are o deschidere spirituală deosebită. El poate să facă un sacrificiu spiritual aici, dar va analiza. Ca să vedem, merită sacrificiu Capricornii. Ce vă provoacă să reflectați asupra acestor situații din viața voastră? Pentru fiecare va fi ceva diferit, bineînțeles, poate să fie o iubire, o situație de carieră, de familie, de societate, de anturaj sau orice altceva. Ceea ce vă provoacă este turnul, o altă arcană majoră. Turnul reprezintă într-adevăr o schimbare de situație, care dacă nu o schimbi tu și nu începi să vezi un pic lucrurile și dintr-o altă direcție, această schimbare se va face oricum, dar te va lua pe neașteptate. Așa că este mai bine să te pregătești. Pregătește-te pentru schimbarea de care ți este teamă. Ca să o faci, poate trebuie să faci un sacrificiu. Trebuie să faci o schimbare cumva, trebuie să lași de la tine ceva, trebuie să abandonezi o chestiune. Dar această treabă nu merge. Turnul ne arată că sfârșitul sau distrugerea aceasta este iminentă. Că se întâmplă acum sau că se întâmplă mai târziu, poate să vină în orice moment. Dacă nu ești pregătit și te ia prin surprindere, poate să aibă un impact mai mare asupra ta. Dar tu vei reflecta, ai spânzuratul, te vei opri și vei reflecta pentru că simți apropierea acestui turn și vrei să fii pregătit aici. Ce poți face ca să-ți păstrezi echilibru, Capricornule? Ce poți face? 10 de spade. Să înțelegi că nu este un eșec. 10 de spade este eșecul. Vine turnul, s-a terminat, m-a băgat în eșec, în depresie, în noaptea neagră a sufletului, dar stai puțin, că până să vină turnul, eu o să mă întorc aici invers. Și o să privesc această situație care mi se pare groaznică, de nesuportat și de nedepășit, o să privesc invers. Și universul te va lumina. Ceea ce te inspiră pe tine să-ți păstrezi echilibru este să nu aștepți un eșec care te va pune la pământ și să vezi lucrurile invers. Dacă ceva nu merge, eu nu trebuie să stau aici ca să fiu învins și trimis direct în depresie. Trebuie să văd de ce nu merge. Trebuie să înțeleg de ce nu merge și ca să pot înțelege, să nu fiu o victimă, să nu fiu aici cel călcat în picioare, eu va trebui să analizez lucrurile dintr-o poziție distantă, detașată. Mă sacrific. Abandonez această chestiune. Dar de ce? Pentru că, ia uite, dacă nu abandonez, unde duce? Este ok să abandonezi ceva care nu merge, pentru că oricum vei ajunge la un capăt de drum și mai bine te scoți de aici, reflectezi înainte să faci o decizie. Analizezi pe toate părțile și toate direcțiile și te vei lumina și vei înțelege de ce nu merge, vei înțelege pericolele care sunt aici și iată că tu o să spui, precum spânzuratul, stau în așteptare, fraților, nu mă mai implic, nu mai pun energie, mă uit la această chestiune și parcă aștept să se dărâme, dar eu nu mă mai implic. Trebuie să ai curajul să nu te mai implici într-o treabă care știi foarte bine că este menită distrugerii. De multe ori stăm în situații de viață, în relații, în joburi care știm că nu merg nicăieri. De ce mai stăm acolo? Păi mă sacrific, că poate se întâmplă ceva.
Și cine rămâne părăsit? Cine rămâne în depresie? Cel care așteaptă la nesfârșit și care vede că lucrurile nu avansează. Dacă tu vezi că un lucru nu avansează și că există un pericol iminent, abține-te, detașează-te și rămâi în așteptare ca să treacă această energie. Dar ce spune inima ta? Dacă tu îți inversezi percepția, nu vei cădea în depresie. Dacă ți este teamă și stai acolo ca o victimă, vei cădea, normal. Dar acum știi. Capricornule, ce îmi spune inima ta? De unde vine această teamă? De unde vine această teamă? Păi, cum să nu fie teamă? Ți-e o teamă? Cei care sunteți în situații, poate nu e ceva major, poate e ceva, o chestiune mică, știu, se sparge ceva, ți se strică un obiect, sau poate o relație care nu merge și te rănește, sau poate un loc de muncă de unde nu primești ceea ce dorești, sau poate este o chestiune de familie în care tu suferi și parcă cineva cu cât suferi mai mult, cu atât te face să suferi mai mult. Ce faci tu în această situație? Hrănești neputința? Hrănești suferința? Iată, dacă o hrănești, inima ta suferă. Ce spune inima? Și ce spune inima? Am suferit destul. Mă voi desprinde și mă voi așeza precum spânzuratul în această poziție, să aștept să treacă valul și nu mă mai implic. Dar cum să nu mă implic? O să spună Capricornul, trebuie să mă implic, domne. Nu mă mai implic. Stau în așteptare. Stau agățat. Vei sta agățat. Tu nu trebuie să mai faci nimic aici. Ai făcut tot ce ai putut. Și dacă nu reușești să treci de acest obstacol, fără o suferință, nu mai faci nimic. Sacrifică-ți energia pe care ai pus-o aici. Și ce înseamnă un sacrificiu? Un sacrificiu nu înseamnă să suferi. Spânzuratul te învață un sacrificiu. Și ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că dau această energie pe care am implicat-o aici, fie că este materială, fie că este emoțională, fie că este munca pe care am pus-o. Dacă ceva nu merge, dau această energie și nu aștept nimic în schimb. Și când am obosit, mă scot și nu mai dau. Și dacă n-am mers, oricum n-am avut nicio așteptare, am dat de bunăvoie, din curiozitate, mă luminez acum. Mă luminez, eu n-am să las această noapte neagră a sufletului să vină peste mine. Pe spânzurat nu-l atinge. Știți de ce? Pentru că el înțelege că este un sacrificiu și nu are nevoie să primească nimic de aici. Și se luminează. Și în momentul în care se luminează, inima sa nu va mai suferi. De ce? Pentru că el înțelege și partea luminoasă și partea întunecată a unui concept și înțelegându-le pe amândouă, știe că fac parte din viață, se detașează și nu se mai implică, rămâne la distanță. Detașează-te emoțional din aceste chestiuni ca tu să te luminezi. Poate ați trecut prin situații dificile, Capricornii, dar a venit momentul ca ele să se îmbunătățească pentru voi. Ce vă inspiră? Zecele de cupe. Zecele de cupe, Capricorn. Fericirea. Ce înseamnă fericirea pentru tine? Dacă ea nu se reflectă în situația în care ești, ce vei face acolo? Vei suferi sau te vei detașa? Se pare că pentru a te detașa va urma pentru tine lumina. Dacă te implici în continuare, probabil că te vei epuiza. Există speranță. Te inspiră speranța că lucrurile pot fi frumoase și luminoase pentru tine. Ia uitați-vă ce diferență aici. Numai la culori să vă uitați. Ce frumos avem un curcubeu și cupele pline. Și aici este la pământ. De ce? Cine e la pământ? Cel care insistă în chestiuni care nu merg, va cădea. Dar cel care se luminează și știe ce dorește, așteaptă cu inima deschisă. Iată, el se luminează. Ce frumos! Culorile, ia uitați-vă, galbenul acesta care se vede, lumina. Când primești lumina? Este când începi să privești o situație invers dacă ea nu merge. Cum ar fi dacă? Păi nu pot. Că ceea ce se întâmplă în viața mea este negru. Ba poți. Luminează-te, roagă-te. Transformarea spirituală. Spânzuratul se transformă, se trezește spiritual pentru a vedea partea luminoasă a unei situații, pentru a vedea bucuria, pentru a trăi în bucurie și în belșug și în cele mai grele situații. Inima, sufletul tău este pur, meriți fericire, îți spune tarotul și va trebui să vezi acest lucru. Ce spun ghizii spirituali? Cum te susțin ei? În căutarea fericirii. Pajul de monede.
Iată ce frumos! Pajul de monede se ridică din această noapte neagră, se ridică foarte frumos, se spală, se curăță de toate energiile negative, se îmbracă frumos cu haine curate și pornește din nou la drum. Ridică-te în această poziție a spânzuratului, dar în momentul în care te ridici nu vii cu depresie, ci vii cu speranță. Pajul de monede este o propunere plină de speranță, este dorința de a o porni din nou în căutarea acestei fericiri, dar iată oportunitatea. Ți se oferă dacă o dorești, dacă ești deschis către o nouă oportunitate și dacă ești curios. Ghiții spirituali se uită în sufletul tău și tu spui, nu sunt curios, nu vreau nimic, vreau doar situația asta care nu merge. Și atunci te vor lăsa, dacă aia vrei. Dar dacă tu vezi, vreau să văd și alte posibilități, ghiții spirituali te vor trezi, te vor ține de mână și îți vor arăta și alte posibilități. Trebuie să vrei. Mulți se plafonează în relații care nu merg și spun, nu vreau să plec de aici, vreau să stau aici, vreau să se schimbe situația, dar dacă nu se schimbă și intri în depresie, cere ghizilor spirituali să mai vezi și alte părți ale vieții care ți aducă lumină și fericire și ei te vor îndruma imediat. Dar nu o pot face împotriva ta. Ce va face mentalul? Va rămâne să sufere sau va căuta lumina? Ia să vedem, Capricornule. Doiul de monede. Uite că mentalul va începe să cântărească o situație, va începe să vadă valoarea. Știi care e treaba? Spânzuratul te trezește, se desprinde din această poziție a spânzuratului, vine în picioare, pajul acesta de monede vine în picioare și se uită la oportunități. Ia uite-l cum se uită. Oportunitatea care vine, o cântărește. Mă, stai puțin, mi se oferă oportunitate, hai să mă trezesc puțin și să văd despre ce este vorba. Cred că mentalul vostru se va trezi un pic și va începe să cântărească mai bine situațiile, ca să nu mai stați plafonați în chestiuni care nu merg, ci să alegeți voi unde puneți energia voastră, în chestiunile care atârnă ceva acolo și pentru voi. Veți începe să vedeți greutatea și valoarea unde vă puneți energia. Dacă nu este valoare, probabil că nu o să mai stați acolo. Dar dacă este valoare, ia uitați-vă ce vă așteaptă. Regele de cupe, inima voastră care suferă, trebuie să asculte de mental. Lasă mentalul să cântărească situația, că îți va spune merită sau nu merită. Și dacă merită, investești. Dacă nu merită, eliberează-te. Bun. Să vedem mai departe. Următoarea zodie pentru care citim este zodia Vărsător. Săptămâna 30 iunie, 6 iulie 2025. Vărsătorii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete din horoscopul vostru. Haideți să vedem energia voastră curentă generală în această perioadă. Vărsătorii, asul de bâte, un drum care trebuie să se deschidă pentru voi. Asul de bâte vă îndeamnă să mergeți înainte. Se deschide o ușă și te întrebi, și dacă pășesc pe acolo, unde o să ducă? Ce o să fie? O să ajung la castel? Iată, în depărtare se arată acest castel. Dar între tine și castel este un drum de parcurs. Imboldul, energia, entuziasmul cu care pășești pe acest drum. Vei avea tendința aici să te ridici într-o dimineață, te vei trezi și vei spune de unde vine această energie în această săptămână. Ești plin de energie. Să străbați drumul, să deschizi ușa. Dacă nu se deschide o ușă, o să dai cu piciorul și o să se deschidă. Știi cum vei fi? Te trezești dimineața și spui trebuie să fac ceva astăzi. Așa ai energia acestui as de bâte care vine cu această bâtă și spune tu poți. Tu îndrăznești. Tu știi că trebuie să ai un succes aici. De multe ori nu vrem să facem anumite lucruri, ne este teamă, tremurăm și când ne ducem la un interviu sau când ne ducem undeva nu avem curaj nici să scoatem o vorbuliță. Veți avea curaj în această săptămână, vărsătorii. Profitați de această energie. Asul de bâte este însuși curajul care deschide ușile, deblochează situațiile, comunicare. Vă este teamă să comunicați? Na, săptămâna asta nu prea. Iată, drumul îl aveți în fața voastră și știți că trebuie să faceți un pas înainte. Nu vă va fi teamă. Dar de ce sunteți așa determinați să faceți ceva?
Vărsătorii, oportunitățile poate și curajul care vine din univers. Ce vă provoacă? Ce treceți la acțiune? Cinciul de cupe. Ați stat prea mult și ați plâns. Probabil că v-ați pierdut energia într-o chestiune tristă. Am stat aici, am plâns, m-am uitat la cupele răsturnate. Vai de mine cât am suferit. Și acum ce mai fac? Stai mă puțin, dau cu șutul la aceste cupe răsturnate, că m-am săturat să mai stau aici, să mai plâng. A venit momentul ca eu să fac ceva. Personajul care a plâns, care a fost trist, care s-a gândit cu teamă, cum eu să fac ceva, vai de mine, de ia uitați-vă că nu pot, nu merge, nu știu. Se va întoarce la 180 de grade și va îndrăzni să treacă podul acesta al emoțiilor. Ce înseamnă să treci podul emoțiilor? Înseamnă să scapi de griji, să scapi de complexele tale, de rușine, poate, este la unii dintre voi, cine știe, rușine de cum arăt, rușine că nu sunt bun, rușine cum să fac eu aceste lucruri, eu nu merit fericire că nu sunt bun. Iată că în această perioadă nu o să vedeți nimic din aceste lucruri. O să vă vedeți frumos, deștept, bun la toate. Este momentul să acționezi. Dacă nu acționezi acum, hai să vezi tu. Trebuie să acționezi acum. Dar depinde și ce faci. Nu așa acționezi oricum. Ce faci tu ca să-ți menții echilibru cu această energie, să nu cumva să acționezi cine știe în ce direcție, că te va depăși, energia te depășește, te împinge de la spate, ca să-ți păstrezi echilibru cu această energie debordantă. Asul de spade, wow, 2 ași, asul de spade este rațiunea. Ai grijă pentru că asul de spade, rațiunea, ți va spune ce trebuie să accepti, ce nu trebuie să accepti, ce trebuie să dai la o parte din calea ta pentru ca să ajungi cu succes la capătul drumului aici, ce trebuie să elimini și grijile tale, iată, dacă privești cu mintea deschisă, rațiunea ta te va conduce. Nu trebuie să accepti orice doar pentru că ai energie. Mă duc acum cu această energie și deschid toate ușile. Stai mă, frate, puțin. Analizezi. Este o radiografie pe care o faci mentală tu și nu vei permite aici nimănui să se bage în drumul tău. Trebuie să fie programată această acțiune. Asul de spade. Este greu. Deciziile. Trebuie să luați niște decizii mai întâi, să nu vă aruncați cu capul înainte, că de multe ori avem energie, ne aruncăm cu capul înainte. Iată cum. Aruncă-te cu capul înainte, dar mai întâi gândește. Mintea care gândește nu se va lovi de pragul de sus. Că îl va vedea. Dacă nu, te lovești de pragul de sus ca să-l vezi pe cel de jos. Mintea care gândește vede că este un prag sus și este unul jos. Și se concentrează acolo unde trebuie. O energie care dă pe din afară, trebuie să luați niște decizii. Trebuie să faceți niște acțiuni. Și nu prea aveți încredere în voi aici. Nu este ușor. Dar este o săptămână care vă va stimula în sensul acesta. Ce spune inima? Ia să vedem. Vedem că mentalul aici pune condiții ca să fie bine. Nu accept cu tare, nu accept cu tare, mi se oferă aceste oportunități, dar eu decid ceea ce accept. Că m-am mai ars în trecut și știu care e treaba. Iată niște decizii foarte grele, vă vor aduce bouă echilibru totuși. Să știți ce să dați la o parte. Inima voastră ce spune? 2 de bute. Inima spune mai stau la răscruce. Dacă nu sunt pregătit și mi-e teamă, o să stau la răscruce, sunt între 2 drumuri, să iau pe aici sau să iau pe acolo. Și în această săptămână o să fii împins de la spate să faci o alegere. Trebuie să o iei pe o anumită cale. Și tu o să spui, da, dar dacă o iau pe aici unde ajung, dacă o iau pe aici unde ajung. Și ca să, în inima ta ai o îndoială, despre asta este vorba emoțional, dar mentalul tău îți va spune, asta este inimă, dacă tu ai o îndoială, stai cu mintea acolo că iau eu decizia, ca să nu mai ai tu nicio îndoială. Mentalul tău trebuie să ia decizia aici. Inima, poate că din anumite motive, inima la fiecare acum este ceva diferit în viața voastră, nu o să fie la fel pentru toți. Dar inima ta spune, bă, poate trebuie să mai aștept, poate că trebuie să mai mă gândesc. Mentalul tău spune, tai din rădăcină rău ca să nu-ți mai fie teamă. Și inima spune, nu, stai așa, să nu tai rău din rădăcină, dacă cine știe ce o să se întâmple. Că trebuie să tai rău din rădăcină, o să spună mentalul, ca să poți să fie drumul liber, că altfel o să stai așa cu îndoieli în inima ta. Ce te inspiră să fii atât de categoric? Nu mai aștepți, gata, s-a terminat cu așteptarea, deși inima parcă zice, stai mă un pic să mai așteptăm. Nu cred că vei mai dori să aștepți. Ce te inspiră? Ia să vedem. 4 de monede. Te inspiră faptul că dorești să fii protejat aici.
Chiar dacă tu iei niște hotărâri, niște acțiuni pe care trebuie să le faci, trebuie să-ți protejezi valorile. Banii la unii dintre voi, avem monedele deasupra capului, la piept și sub picioare. Banul pe care poate uneori trebuie să îl ții la adăpost, de multe ori cheltuim, nu ne gândim la în ce investim aceste valori materiale ale noastre, ce te inspiră în această săptămână, este să-ți protejezi valorile. Poate nu sunt neapărat valori materiale, ele pot să fie și valori emoționale. Investesc emoțional în toate părți, în toate direcțiile și până îmi epuizez resursele. Protejează-ți valorile emoționale. Mentalul spune, lasă-mă pe mine să iau decizia. Pentru că emoțional ești îndoit. Pentru a-ți proteja acest emoțional, mentalul va veni și va spune, va analiza la rece situația și va spune, este momentul să faci o acțiune aici pe bază mentală. Emoționalul scârție. Dar mentalul o să spună, dacă nu faci acum, se închide ușa, pe urmă, când o să mai faci? Să rămâi așa, în această nedumerire pe termen lung, cum ai mai fost. Este momentul acum, să te trezești tu. Într-o săptămână trebuie să analizezi atâtea lucruri și să ții valorile tale protejate, fie că sunt materiale sau emoționale. Ce ne spun ghizii spirituali despre aceste acțiuni și hotărâri care vin așa rapid peste voi? Ce spun ghizii spirituali? Justiția lumească. Wow! Justiția lumească vine și ea cu această sabie. Trebuie să eliminați din viața voastră ceva care nu este corect. Ce ați tolerat până acum? Iată balanța. Trebuie să fie talerele balanței la egalitate, de aceea trebuie să fiți foarte atenți lucrurile pe care le acceptați sau ceea ce nu permiteți în viața voastră. Mentalul spune că sunt deja lucruri care trebuie eliminate. Inima spune, mai așteaptă-mă, că nu putem. Mentalul spune, nu mai aștept. Este momentul să se facă o acțiune, că dacă mai aștept, pierd oportunitățile. Dar, iată, justiția lumească, ceea ce are de-a face cu o dreptate, îngerii și ghizii spirituali spun, dacă nu este dreptate, va trebui să o faci cu mâna ta. Ei, acolo intervine greutatea. Ei nu o pot face pentru tine, este o dreptate lumească. Ei te pot îndruma, îți pot da curaj să poți gândi cu limpezime, dar nu pot face ei dreptatea pentru tine, pentru că e vorba de dreptatea lumească, trebuie să o faci cu mâna ta. Te vor ajuta să vezi lucrurile, să te protejezi, să menții un echilibru, însă deciziile vor fi mentale și vor fi luate pe dreptate. Hai să vedem, va asculta mentalul tău aceste lucruri? Va avea curajul să ia aceste decizii? Lumea! Wow! Lumea reprezintă un ciclu încheiat. V-ați săturat, trebuie să ajungeți la o cunună. O lecție învățată. Este într-adevăr, această lecție va trebui să fie învățată pentru ca să nu se mai repete. Lumea ne arată sfârșitul unui drum pentru a se deschide altul. Trebuie mentalul vostru să ajungă la concluzia că aici s-a făcut tot ceea ce s-a putut într-o situație și că nu mai puteți stagna. Îndoiala aceasta, teama emoțională, vine din faptul că probabil ați avut niște insatisfacții și v-ați gândit foarte mult la ele, dar din punct de vedere mental a venit momentul să încheiați o chestiune. Ce se încheie aici? Poate se încheie o școală, o instituție de învățământ, un legământ, o înțelegere pe care o faceți cu cineva, cădeți de acord cu cineva pentru viitorul vostru. Avem asul de spade și asul de bute. Reprezintă un nou început într-o situație în care trebuie să facă o acțiune. Ca să puteți face această acțiune cu un nou început, ceva trebuie să ajungă la o concluzie finală. Și vă veți încheia socotelile cu dreptate. Ce socoteală încheie vărsătorul? Cu dreptate în mentalul său pentru a-și proteja valorile și pentru a deschide un nou drum. Pentru fiecare va fi ceva diferit, dar o veți face. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc frumos, la revedere!